Bună ziua, dragii mei! Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. 3 sfaturi ale karmei aducem astăzi cu ajutorul tarotului nostru transparent, pentru fiecare zodie în parte. Dar stai! Nu da repede înainte! Ascultă și ia aminte! Avem acum invitată pe ghidul meu spiritual, Zeia, care vine și vorbește cu voi într-o ședință extraordinară channeling. Ea va răspunde la întrebări majore legate de destinul oamenilor pe pământ. Sunt întrebări pe care eu le-am cules de-a lungul timpului de la urmăritorii canalului Camizea 1001 de tălmăciri. Este greu să o aduc pe Zeia foarte des, ea este foarte cerută. Însă pentru cei care cunoașteți fenomenul channeling, eu trebuie să intru într-o stare foarte profundă pentru a permite ghidului spiritual să vorbească în direct cu voi prin cutia mea vocală. Și pentru acest lucru este nevoie de o pregătire specială. Pentru că timpul nu ne permite foarte des să facem acest lucru, iată, astăzi Zeia este deja pregătită. Este la ușa creierului meu și bate acolo nerăbdătoare să vină să vorbească cu voi, dragii mei. Ea va răspunde pentru voi la cele mai cerute întrebări. Voi începe cu o scurtă precizare. Tot ceea ce vedeți pe canalul Camizea 1001 de tălmăciri este creația mea proprie. Opinia îmi aparține. Este o opinie originală, fie că se potrivește sau nu cu opiniile altor persoane. Nu m-am inspirat de la niciun mare maestru, n-am făcut niciun curs de pregătire la o școală înaltă. Am școala vieții și a morții prin care am trecut eu însă, de acolo mi-au informația. Iar cei care nu sunt de acord, poate, cu aceste informații sau doresc să vină aici și să-mi dea mie lecții și să-mi aducă la cunoștință anumite lucruri, vă invit să faceți acest lucru pe canalul vostru propriu, unde voi propovăduiți cunoașterea voastră, pentru că aici, pe canalul meu, propovăduiesc chiar eu. Iar comentariile voastre nervoase și agitate nu vor vedea lumina zilei. Asta este, fraților. Vă invit cu toate acestea să-mi lăsați comentarii. Știm din tot sufletul că voi iubiți acest canal și aștept poveștile voastre de viață. Aștept să-mi spuneți experiența voastră, miracolele care se întâmplă în lumea voastră proprie și, bineînțeles, dorințele voastre. De acolo mă inspir în alcătuirea acestor tălmăciri. Dar haideți să nu mai pierdem timpul, pentru că Zeia este pregătită să vină și să vorbească. Bună ziua, dragii mei! Zeia sunt și din a 6-a dimensiune cobor pentru a vă întreba astăzi din nou. Sunteți creatorii propriei voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Așa cum ne-am obișnuit deja, omul spune, eu sunt la mâna destinului. Dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Camizea a adunat câteva întrebări foarte speciale de la urmăritorii canalului său. Și astăzi vom răspunde atât cât putem, pe înțelesul vostru. Prima întrebare care mi-a fost adresată: este omul capabil să șteargă o karmă? Este cineva pe acest pământ capabil să-ți șteargă karma neamului tău printr-o vrajă, printr-un ritual, printr-o metodă extraordinară învățată de la cine știe cine, să vină acel personaj și să șteargă karma unui om? În lumea voastră facebookistică, tiktocistică și youtubistică, probabil există foarte mulți neinițiați care susțin acest lucru, că ei vă pot șterge vouă karma. Au metode speciale, învățate și cu diplome lumești și au această putere să intre pe karma ta și să ți-o șteargă. Cu alte cuvinte, așa cum se exprimă, să ți-o curețe.
Curățiri de karmă, oferim 2 bani bucata. Câte curățiri de karmă dorești? Îți curăți karma personală? Îți curăți karma neamului? Îți curăți karma universului și te las fără karmă, spune gurul vostru fals de pe canalele de socializare. Persoana neinițiată va susține că îți poate curăța ție karma. De ce? Pentru că acea persoană nu știe ce este karma. Karma este o denumire pe care oamenii au creat-o. Cu adevărat este o lege universală. Legea universală a cauzei și efectului. Suntem cu toții guvernați de această lege, și spiritele și oamenii și tot universul și toată creația. Dar bineînțeles că alături de această lege pe pământul vostru, așa cum o percepeți voi ca și karmă, mai sunt și alte legi care funcționează în directă comuniune una cu alta, și anume legea atracției universale, despre care se tot vorbește. Ea funcționează mână în mână cu legea karmică. Omul este învățat de către profeții falși și neinițiați că a venit pe pământ cu o karmă, probabil din altă viață. Trebuie să fie din altă viață, dom'le. De unde vine această karmă? Omul care nu înțelege, pentru că așa este făcută viața. Să te naști pe acest pământ fără memorie ancestrală, conștientă. Să te naști pe acest pământ ca un individ nou pentru a descoperi ceea ce poate a îngropat de mult în registrele akashice. Cunoașterea este undeva în spatele acestui ego pe care tu îl formezi. Karma. De ce te naști într-un neam? Pentru a duce karma neamului? Spiritul, înainte de a se transforma și încarna în aceste corpuri umane și a lua identitatea de om, are capacitatea să aleagă de bunăvoie și nesilit de nimeni ce energii karmice dorește să experimenteze în viață pe pământ. Tu, cel care privești astăzi aici și care poate te deranjează acest lucru și vrei să lași un comentariu acolo, să o înveți pe camizeia legea karmică, tu care privești astăzi aici, ai ales să vii pe pământ și să ai această experiență de viață. Cum se face această alegere karmică? În strânsă comuniune cu legea atracției universale, că una fără alta nu va funcționa niciodată. Spiritul dorește, din dorință de cunoaștere și a tot cunoaștere, să vină pe pământ și să aibă o experiență. Și această experiență nu poate avea decât dacă se încarnează într-un neam care îi va oferi posibilitatea să trăiască această viață pe pământ. De aceea spiritul alege să se încarneze într-un anumit neam, își alege neamul, iar legea atracției universale face potrivirea cu familia pământească. Așa vine spiritul și se încarnează într-o anumită familie. Nu vine pentru ca să sufere de pe urma blestemelor, nu vine pentru ca să care pe umerii săi poverile altor persoane. Există mai multe motive pentru care spiritul alege o anumită energie karmică. Și anume, poate că dorește să afle mai mult despre această energie, poate că dorește să învețe ce înseamnă boala, ce înseamnă evenimentele tulburătoare karmice, ce înseamnă dragostea, pierderea iubirii, ce înseamnă să trăiești cu bani mulți sau cu bani puțini, ce înseamnă să ai un aspect fizic deosebit sau poate cine știe ce, anumite responsabilități dorește sufletul să și le asume în această viață și ia decizia să se încarneze în neamul perfect care îi va oferi această oportunitate. De ce faci această alegere este o taină pentru tine, omule, pe care oricum n-ai înțelege în acest moment, pentru că ești om și omul nu este făcut să înțeleagă aceste lucruri. Deși guru fals care vine și îți spune că ei știu toate secretele universului și că le pot desface și aranja prin vrăjile lor omenești, bineînțeles că dorește să te inducă în eroare, ca tu să pierzi controlul asupra vieții tale. De ce ai venit în neamul în care ai venit? Este pentru că așa ai decis tu ca spirit să vii și pentru că legea atracției universale
a făcut potrivirea cu această energie a familiei tale. Ești tu obligat să cari karma negativă a neamului tău? Niciodată. Nimeni niciodată nu cară karma negativă a neamului său. Omul vine pe pământ într-un neam pentru a aduce o energie nouă acestui neam. Dar uită acest lucru. Vine pentru a contribui, poate, la continuarea acestor cicluri karmice. Depinde din ce perspectivă este luată această hotărâre de către spirit. Vin pe pământ pentru a aprofunda experiența în această situație sau vin pe pământ pentru a aduce o energie nouă și a schimba această karmă, așa cum o numiți voi, a acestui neam care durează de generații și generații și care strămoșii acestui neam nu au fost capabili să o schimbe sau să aducă elemente noi. Iată, eu ca spirit iau această hotărâre să vin în acest neam și să aduc niște schimbări. De aceea mă nasc într-un neam cu o karmă dificilă. Ca să fac o schimbare, să aduc o inovație, să curăț eu ca individ karma neamului meu prin contribuția mea la această viață. Perpetuarea aceasta a ciclului vieții, în care oamenii au un timp foarte limitat pe acest pământ. Este o clipită viața noastră. Venim din spirit, alegem această viață aici pe pământ, simțim energiile greoaie. De ce mi-am ales? Dom'le, cine, mi-a blestemat cineva? Și vine guru și spune, vino la mine, că-ți curăț eu karma. Însă gurul acela este neinițiat. Gurul acela nu înțelege ce este karma. Gurul acela nu înțelege că această karmă nu trebuie curățită, ci trebuie privită în față. Privește-ți în față karma, înțelege care ți este situația și care este rostul tău aici. Și apare un alt guru care vine și spune, nu știi care este rostul tău? Vino încoace că spun eu rostul vieții tale. Dar oare cine poate să spună ție, omule, rostul vieții tale? Rostul vieții tale, ceea ce tu nu știi, este că îl vei duce la îndeplinire fie că știi, fie că nu știi. Pentru că este rostul vieții. Rostul universal al vieții nu ți-l poate dicta un guru care vine și îți schimbă el, îți aduce un destin mai bun guru. Că nu știe guru să-ți schimbe ție destinul. Pentru că ce să vezi, cheia destinului tău este în mâinile tale, ți-a fost dată. Cheia ta akashică în mâinile tale. Și guru nu poate să folosească cheia destinului tău pentru a deschide ușile ca să intre acolo în istoria ta akashică și să facă guru niște modificări așa vrăjitorești pământești, care acum nu se mai numesc vrăjitorie. S-a schimbat termenul, domne, se numesc curățiri energetice, se numesc tăieri de cordoane emoționale, practici spirituale înalte, energii cuantice. Deoarece sunt energiile cuantice, știe omul aceste lucruri pentru că se pare că există multă dezinformare în această comunitate nouă spirituală care face și desface. Și omul acum este la modă să se ducă și să-și facă. Omul se duce și își face. Mă duc să-mi fac curățiri de karmă, că nu poate nimeni să-ți curețe karma, dar tu îți faci curățiri de karmă, că îți face cineva care acela este făcător de curățătorii de karme și mai îmi fac încă ceva, mai îmi bag și niște deblocări de chakre ca să meargă lucrurile mai bine. Mai vine guru și se duce și prin akașul meu ca să-mi schimbe destinul acolo, să-mi redea potența financiară, fizică și de altă natură. Și guru acesta care vine tot știutor, care are diplome, domne, are diplome de curățător de karme și diplome de deblocator de chakre energetice. Mai glumim aici că Zeia este foarte umoristică astăzi, dragii mei. Sper să gustați din acest umor spiritual inedit pe care Camizeia vi-l aduce vouă pe acest canal și sper să nu vă deranjeze foarte mult acest umor, iar dacă vă simțiți avizați cu ceva, Zeia vă spune, orice asemănare este pur întâmplătoare. Aici nu vorbesc cu voi cei deranjați, ci vorbesc cu voi cei care gustați din savoarea acestor transmisii. Lăsați-i Camizeei comentarii pentru că le adoră, dragii mei.
Să-i facem reclamă lui Camisea. Vine Zea acum, spiritul, să-i facă reclamă. Hai să facem reclamă lui Camisea. Puneți un like de apreciere, abonați-vă canalului Camisea 1000 și alte tălmăciri, pentru ca ea să poată să vină să mă aducă pe mine. Eu vreau să vin să vorbesc cu voi și Camisea este obosită, că trebuie să ducă la muncă toată ziua. Dragii mei, Zea vă iubește. Iar dacă vă deranjează ceea ce spun astăzi aici, închideți canalul și mergeți și ascultați-i pe profeții voștri falși, care vin și vă spun că ei vă pot debloca chakrele energetice. O altă întrebare este, oare de unde vin blocajele din chakrele mele energetice? Mi-a spus cineva că am blocaje. Omul, când nu înțelege ce se întâmplă cu sine și când ajunge să piardă controlul asupra destinului său, dă vina pe blocajele energetice. Se va duce la un inițiat și luminat personaj pământesc care îi va spune, nu-ți merge bine în dragoste, la muncă, în sănătate, pentru că ai blocaj într-o anumită karmă. Iată ce răspuns inteligent. Am găsit răspunsul. Și ca să te vindeci de acest lucru, vine la mine că îți deblochez eu karma. Îți deblochez energia chakrelor, îți deblochez destinul, îți fac eu totul, spune guru, vrăjitor cu diplomă. Și bineînțeles, nu se mai spune vrăjitorie, acum se spune ritual energetic și foarte, foarte elevat. Suntem vindecători, da? Facem vindecări acum. Îți vindece blocajele energetice din chakrele tale. Cum o face, dom'le? Păi îți bagă acolo, pune mâna și ți-a dat blocajul acolo, mai face și un ritual, mai spune și o incantație, te mai duce și prin alte vieți care, by the way, alte vieți, acolo o să vorbim imediat și despre alte vieți, mitul celorlalte vieți, pentru că mi-am pierdut controlul în această viață, dau vina pe o altă viață în care cine știe ce am făcut acolo și acum trebuie să trăiesc repercursiunile. Iarăși, o chestiune pe care numai un neinițiat ți-o poate spune. Și de ce? Pentru că ce ai făcut într-o altă viață este curățat și înțeles și este echilibrat la judecata de apoi metafizică prin care orice spirit va trece la sfârșitul fiecarei vieți. Se trece printr-o judecată de apoi metafizică. Dar neinițiații nu vor ști acest lucru și vor spune că pleci din această viață și te întorci cu energiile karmice ca să le plătești într-o altă viață. Iarăși, lucruri care, bineînțeles, din necunoaștere de cauză, se informează publicul într-un mod greșit. Dar haideți să vedem ce este cu blocajele din punctele noastre chacrice. Este acesta un cuvânt, chacrice? Poate l-am inventat eu astăzi, dragii mei, pentru că am așa un spirit umoristic astăzi și vreau să-l împărtășesc cu voi. Corpul vostru este făcut din energie. Știm, da? Învățăm la cursurile după internet. Este corpul făcut din energie, sunt aceste puncte importante energetice de pe corpul nostru fizic, care corespunde cu corpul nostru energetic. Și când ceva nu merge bine în viața noastră, vine învățatul cu diplome youtubistice și facebookistice și îți va spune pentru că ai un blocaj. Ai un blocaj în acea chakră. Vine dintr-o altă viață, vine de la neamul tău, vine de la cine știe ce vrăj ți-a făcut cineva și acum vin eu și am făcut așa o altfel de vrajă din aceasta cu diplomă și ți-am deblocat blocajul. De ce lucrurile nu merg bine, dragii mei? Nu există blocaje. Punctele energetice nu au blocaje. Există dezechilibre. Dezechilibre. Punctele energetice sunt hrănite cu energie. În corpul nostru eteric, această energie curge liberă. În corpul nostru fizic se produc aceste dezechilibre. Luăm ca exemplu chakra inimii. Ai blocaj în chakra inimii. Nu există blocaje, există dezechilibre, ai un dezechilibru, de exemplu, în chakra inimii. Pentru că această chakră nu este hrănită cu energie, energia care trebuie. Și ea este înfometată. Chakra, cum îi spuneți voi, punctul energetic este înfometat. De ce? Pentru că corpul nostru energetic este făcut din energie. Toți oamenii au acest corp energetic făcut din energie cuantică, cum îi spuneți voi. Energia se împarte într-un mod egal și armonios în aceste puncte, care noi le numim chakre.
Atunci când energia este împărțită într-un mod absolut dezordonat, omul spune că are blocaj. Nu ai blocaj, ai lipsă de energie kundalină în acel punct. Ca să poți rezolva acest așa zis blocaj, nu trebuie să vină un guru să-ți facă wow și să ți-l deblocheze. Trebuie să te hrănești tu și să hrănești centrul acela energetic cu energia care zace, concentrată în alte locuri. Energia care este, așa cum spuneți voi, blocată poate în alte puncte ale corpului tău energetic și nu circulă liber. Dar cel care este deprimat de energie nu este blocat, ci este înfometat. Dragii mei, trebuie să învățați să hrăniți punctele energetice cu emoțiile voastre, cu gândurile voastre. Nu trebuie să vină nimeni să-ți facă o vrajă sau să spună o formulă magică, se curăță punctul tău energetic acum și pentru totdeauna că am spus eu așa. Că nu așa se fac lucrurile. Există într-adevăr terapeuți care practică aceste tehnici energetice, Reiki, terapeuții adevărați, bineînțeles, nu profeții falși, care cine știe cine mai sunt și aceștia, terapeuții adevărați care pot să ajute o persoană, nu îți va debloca niciodată karma sau chakra, nu ți-o va debloca pentru că nu poate. Terapeutul de Reiki trebuie să vină și să-ți facă o donație energetică în acel punct. De exemplu, în zona stomacului, în zona inimii. Terapeutul care vine și este capabil să doneze energie punctului acela pentru a-l face un pic mai puternic. Când este înfometat de energie, inima ta este înfometată, nu este blocată. Este înfometată pentru că se naște în inima ta resentimentul, ura, invidia și nu știe ce se mai naște în inima ta și o privează de energia dragostei. Atunci vine un terapeut adevărat de Reiki care îți poate oferi din energia sa ca și donație energetică pe punctul acela. Dar asta nu garantează o deblocare, nu garantează o vindecare, ci te ajută cu energia sa proprie. Îți donează această energie pentru a-ți hrăni punctul acela energetic. Este ca un om care nu se poate alimenta singur și este ajutat, da? Ajutat cu ajutorul poate unor perfuzii, să primească acești nutrienți până când se pune pe picioare ca să mănânce singur. La fel este și cu aceste puncte energetice. Dacă sunt înfometate și ele nu mai funcționează, un donator energetic va veni și îți va dona energie pozitivă. Pozitivă! Țineți minte, că acum se donează tot felul de energii. Și îți va dona această energie pozitivă care îți va hrăni punctul energetic, iar tu în momentul în care te pui pe picioare va trebui să-ți hrănești singur acest punct energetic. Altfel, acea energie primită de la donator se va pierde în zadar. Deci nu poate nimeni să-ți deblocheze ție o ceacră. Nu se poate face acest lucru. O altă întrebare care vine. Cordoanele emoționale. Am făcut. Zice omul, m-am dus și mi-a făcut. Ce ți-a făcut, dragă? Ce ți-a făcut? Mi-a tăiat cordonul emoțional pentru că nu mai puteam. M-a secat de energie. Iată, cordonul emoțional te seacă de energie. Este foarte adevărat. La fel ca și ceacrele care trebuie hrănite. Aceste cordoane energetice nu se taie. Trebuiesc hrănite, oameni buni. Suntem producători de energie. Nu suntem vrăjitori care taie și desface și noadă și deznoadă. Care îți deblochează și îți blochează și schimbă destinul și îți face karma. Nu există așa ceva. Treziți-vă, oameni buni, odată pentru totdeauna, treziți-vă. Cât de puțin treziți-vă, cât de puțin treziți-vă și luați controlul asupra vieții voastre. Cordonul emoțional care te leagă de cineva nu poate să fie tăiat printr-o formulă magică de nimeni. Acest cordon îți aparține, trebuie să-l hrănești dacă îți place și dacă îți aduce o energie benefică sau trebuie să-l înfometezi dacă nu te ajută. Înfometează aceste cordoane emoționale care nu te ajută și să vezi cum ele se vor tăia singure. Dacă vine guru a toate știutor cu diplomă youtubistic, facebookistică să-ți taie ție cordonul emoțional și o faci așa printr-o metodă aiurea numai de el știută, acest cordon emoțional probabil că va crește la loc cu prima ocazie. Primul trigger, cum se spune, prima chestiune care te va stimula energetic și emoțional va crește cordonul la loc, pentru că aceste cordoane sunt hrănite de noi.
Degeaba le taie cineva, cordonul este hrănit de tine. Dacă tu oferi hrana acestui cordon emoțional, va trăi, va crește și va crește într-un mod până când n-ai să-l mai poți să-l mai duci, că te vei trezi tu așa și emoțional și mental și de toate felurile și vei spune, iau această inițiativă să nu mai hrănesc acest cordon pentru că mă deranjează. Un alt aspect care mi s-a adus la cunoștință este următoarea chestiune. Omul dorește să schimbe destinul. Spune, băi, nu merge bine, am făcut tot ce am putut, nu pot să schimb destinul. Ce să fac? Asta mă vină încoace, spune ăla după Facebook, că ți schimb eu destinul, că eu sunt vindecător, am așa diplome și știu să mă duc, să descui, să fac, să dreg, să leg, să dezleg și îți voi schimba eu destinul. Și zice, mamă, ce m-am scos acum, mă duc la asta și îmi schimbă destinul, mi-aduce dragoste, mi-aduce bani, îmi dă potența înapoi, că așa se mai practic acum că se dă și potența înapoi, se deschide portalul, vine portalul nu știu care, fraților, veniți încoace că eu deschid portalul, dar cine ești mă tu să deschizi portalul? Portalul se deschide pentru fiecare om în parte, atunci când omul reușește să deschidă acest portal cu mintea și cu inima sa. Nu ți-l deschide nimeni, că nu poate nimeni să-ți deschidă ție portalul. Portalul ți-l deschizi singur. Un maestru te poate ajuta să vezi ce se întâmplă în viața ta. Ce face un maestru? Vine și îți dă 2 palme energetic, ca tu să te trezești, să te uiți în oglindă, să vezi ce se întâmplă în viața ta. Și uitându-te ce se întâmplă în viața ta, când maestru te trezește așa puțin, te scuduie, tu o să te sperii și o să spui, dar nu-mi convine, frate. Mie nu-mi convine ce se întâmplă în viața mea. Să vină ăla, mai bine mă duc la guru ăla, cum o fi el, fals, profet și cum o fi, ăla îmi schimbă destinul, îmi șterge karma, îmi deblochează chakrele și eu nu vreau să am de-a face cu ceea ce se întâmplă în viața mea. Că nu este karma asta, nu e karma, e cordon energetic, sunt alte persoane din neamul meu, părinții, bunicii, iar nu e ce se întâmplă în viața mea, n-am eu control, mă interesează pe mine, să vină guru, frate, să-mi rezolve aceste chestii, că nu mai pot. Trezește-te! Așa, dă-ți singur 2 palme energetic dacă este nevoie ca să te trezești, de 2 ori mai bine. Și uite-te în viața ta. Maestru o să vină și o să spună, uite bă frate, asta se întâmplă dacă tu nu vezi. Spune maestru, asta se întâmplă, băi, ăla este maestru, care spune adevărul. Ce se întâmplă în viața ta. Și tu te vei uita și vei spune, băi, dar nu-mi convine ce se întâmplă în viața mea. Dacă nu-ți convine, schimbă. Păi cum să schimb, frate? Că am încercat. Ăla mi-a zis că mi-a tăiat cordonul, ăla mi-a deblocat karma și că nu pot să schimb viața. Ce să fac? Trebuie să faci este să-ți accepti situația. Ceea ce nu poți schimba, acceptă. Acceptă situația, privește-o în față. Analizează-o. Bagă cărțile de tarot ca să-ți analizezi situația. Dă-ți în cărți. Acum, du-te la ghicitoare, du-te la guru, du-te, dar ce să faci tu cu aceste energii și informații care le primești de peste tot? Este să-ți analizezi situația și să ți-o accepti, pentru că ai creat-o. Păi eu n-am creat-o, bă, că nu mi-a dat mama, nu mi-a dat tata, nu mi-a dat iubitul, m-a părăsit, mi-a dat, mi-a făcut. Acceptă, bă, situația, acceptă-ți viața, omule, ca să o poți schimba. În momentul în care îți accepti această creație, devii stăpânul propriul tău destin. Accept situația în care sunt, mă uit în oglindă și spun, sunt sărac, nu am bani, nu am iubire, am 7.000 de kilograme, am 170 de ani, îmi glumim aici, dragii mei, dar ăsta sunt. Și accept cine sunt. Și pentru că accept cine sunt, acum am să fac o schimbare. Păi ce schimbare să fac, frate? Să vină unul să-mi facă o vrajă ca să fac o schimbare. Indiferent că poți sau nu poți. Prima schimbare pe care trebuie să o faci este în mentalul tău. Trebuie să înțelegi ce vrei și să ceri ajutorul ghizilor tăi spirituali. Accept situația în care sunt. Fie că alții mi-au greșit, fie că eu n-am greșit. Nu, eu n-am greșit acum, ce să fac? Mă scot aici că nu greșesc. Da, spune omul. Sau poate că omul își dă seama că și el greșește, pentru că oricum la judecata de apoi veți vedea tot ceea ce ați făcut și tot ceea ce ați greșit în viața voastră. Sau poate veți înțelege ceea ce ați făcut. Da. O, nu, acum ne scoatem, da, am făcut, bă, eu ofer iubire, ofer tot ce am mai bun, alții sunt răi, eu sunt bun, poate sunt și eu mai rău, mai bun câteodată. Accept așa cum sunt. Bun, rău, frumos, urât, deștept, prost, bogat, sărac, nu mă interesează. Accept așa cum sunt. Și găsesc un moment de fericire. În această situație sunt fericit. De ce? Pentru că probabil că așa am ales eu să experimentez această viață și uite că sunt fericit. Și în momentul acela, când găsești un moment de fericire,
Toată puterea universală este în tine. De ce? Pentru că ți-ai atins scopul. Pentru că trăiești exact ceea ce ți-ai propus. Pentru că destinul tău este să ajungi în acest moment, în această clipă, cu această karmă, cu aceste blocaje, cu aceste nenorociri care se întâmplă în viața ta. Acolo unde ești, în acest moment, este locul în care trebuie să fii. Bucură-te de această situație. Că cum să mă bucur, bă? Că sunt nebun să mă bucur de așa ceva, spune omul. Găsește un motiv de bucurie. Și să spui întotdeauna, eu sunt stăpân pe viața mea și probabil că am ajuns în această situație pentru că am făcut niște alegeri. Poate nu am văzut anumite lucruri, dar în acest moment cer Universului să-mi deschidă mintea. Îmi deschid mintea și sufletul pentru ca să înțeleg mai bine ce se întâmplă în viața mea. Și în acel moment tu vei lua în mâna ta cheia casului tău și Universul te va ghida pas cu pas și cordoanele tale energetice vor începe să se hrănească cu energie pozitivă și ceacrele tale vor începe să soarbă din dulceața vieții și karma neamului tău va începe să se elibereze datorită schimbărilor pe care le aduci tu în neamul tău. Cu inima și cu mintea ta aduci aceste schimbări în neamul tău, al familiei tale, al românilor de pretutindeni și al cui vrei tu. Ești creatorul proprii tale realități. Îți mulțumesc pentru atenție. O voi lăsa pe Camizea să înceapă tălmăcirea de tarot. La revedere! Energia zeei este foarte prezentă. Am nevoie de câteva minute pentru a-mi reveni. Dragii mei, o să începem acum citirea cărților de tarot. Zeea este un personaj controversat, bineînțeles. Ador comentariile voastre, așa cum vă spuneam. Zeea este glumeață uneori. Ați văzut că are o dispoziție extraordinară. Lăsați în comentarii, bineînțeles, cei care aveți o opinie așa un pic mai obraznică, probabil că nu veți vedea lumina zilei. Deja voi știți care blocăței mei iubiți, care vă deblochez mereu. Voi nu știți că eu vă deblochez. Cei pe care îi blochez, îi deblochez tot timpul. Dar ei nu știu, cred că sunt blocați. Nu veniți cu șmecherii aici, pentru că nu vor fi acceptate, dar ador enorm de la persoanele care adoră și ei acest canal, ador comentariile voastre, dragii mei, abia aștept să-mi spuneți despre voi, despre povestea voastră. Bun, 3 sfaturi ale karmei, începem citirea de tarot. Prima zodie pe care citim este Peștii, primul sfat al karmei în această perioadă. Ce ne spune karma pentru voi? Avem aici luna. Karma îți spune deschide ochiul minții. De ce? Pentru că în această perioadă probabil că vei primi informații. Așa cum vă spuneam, probabil cei care ați ascultat prima parte, Zeea, așa cum vă învață Zeea, ghidul spiritual, aveți legătură cu ghizii voștri spirituali, fiecare dintre voi. Nu este numai o persoană care accesează aceste energii. Cu toții accesați aceste energii, însă nu sunteți conștienți de ele și uneori, din cauza că vă concentrați asupra rutinei zilnice, nu le percepeți. Iată, Peștii în această perioadă vor percepe din energia universală, ochiul al treilea se deschide. Se deschide singur acest ochi, nu ți-l deschide nimeni. Tu ești capabil în această perioadă să primești niște informații care îți vor ajuta foarte mult, fie că le conștientizezi, fie că nu le conștientizezi, le vei primi, ne spune tarotul. Avem 7 de bâte. Aici vedem că tu încerci să faci anumite lucruri, poate schimbări, poate să evoluezi în viața ta și datorită ignoranței altor persoane care nu sunt capabili să vadă în același mod cu tine, probabil că uneori ai impresia că ceva te blochează. Și se spune aici, luptă-te, pentru că de fapt tu ești mult mai puternic. Cei care te blochează aparent, probabil că nu sunt pe aceeași lungime de undă cu tine, vezi de drumul tău, abordează proiectele tale, tu ai în mâna ta 6 bâte, iar cealaltă persoană are o singură bâtă. Deci ești de 6 ori mai puternic decât persoanele care vin să te oprească pe tine. Sunt persoane adormite care poate se vor trezi, toată lumea se poate trezi, dragii mei, dar tu ai al treilea ochi deschis și vei vedea calea ca să ocolești aceste obstacole care sunt puse în destinul tău de alte persoane. Vei vedea 6 căi diferite să ocolești aceste persoane cu ajutorul ghizilor tăi spirituali.
și îți vei menține un echilibru fantastic tu din punct de vedere material. Iată energia care te leagă de pământ. Acesta este primul sfat al karmei, dragii mei. Să ascultați intuiția voastră și să ocoliți persoanele care vă blochează, iar voi veți păstra un echilibru al banilor, al resurselor materiale. Mergeți pe calea voastră în joburi, în ceea ce voi faceți productiv pe acest pământ și veți găsi 6 căi diferite, vi se spune aici, pentru a trece peste anumite obstacole. Foarte frumos! Ascultați-vă intuiția. Dacă aveți de gând să faceți ceva, intuiția vă va spune ce trebuie să faceți. Nu trebuie să ascultați de ceilalți oameni pentru că se pare că ei vin cu o energie care vă blochează. Al doilea sfat pentru pești. Ce ne spune karma? Asul de cupe, inima ta. Peștii, se pare că în inima lor este această hrană, este miere în această perioadă, vă spune, iată karma, hrănește-ți inima cu miere. Mâncați miere, stați la soare, albine dacă vedeți în această perioadă, iarăși albinele vă vor aduce o energie deosebită. Oprește-te un minut din rutina ta zilnică și privește o albină care este pe o floare, care se hrănește cu nectarul acestei flori, o gâză, o pasăre. Privește aceste entități pentru că ele fac parte din energia universală și te vor ajuta pe tine să te încarci cu energie. În această primăvară vedem pentru pești în inima voastră o energie benefică, iată, centrul inimii care se deblochează, se hrănește cu energie. Foarte frumos se deschide acest centru al inimii. Iar în energia peștilor nu te ajuți numai pe tine, ci îți ajuți familia spirituală. Noi facem parte din familii spirituale, care este un grup energetic. Sunt oameni pe care nu-i cunoști pe acest pământ. Familia spirituală nu este familia lumească. Oameni pe care nu-i cunoști pe acest pământ și care au o energie similară cu a ta, toată munca ta pe care o faci cu dragoste și hrana pe care o aduci centrului inimii tale, prin iubire necondiționată, prin acceptare, prin oferirea emoțiilor tale pozitive, nu crești numai energia inimii tale, ci ajuți familia ta spirituală. La fel cum și tu câteodată te simți deprimat sau te simți fericit fără niciun motiv, este energia de grup a familiei spirituale din care tu provii și pentru că este acest grup energetic, se influențează unii pe alții. Poate nu-i cunoști pe frații tăi spirituali, poate cunoști pe unii dintre ei, însă îți spun că în această perioadă familia ta spirituală lucrează foarte mult pe centrul inimii, iar tu prin fiecare emoție pozitivă, dragoste necondiționată pe care o oferi, ajuți familia spirituală care nu te va lăsa la nevoie nici pe tine atunci când îți va fi greu, ei te vor ridica pe tine. Ne spune karma aici. Iată energie karmică. Și avem 9 de bâte care ne arată la baza acestor energii. Sunt foarte, foarte multe lucruri de pus la punct. Se pare că peștii le vor pune la punct în inima lor. Inima ta aliniază toate emoțiile și se uită, le privește și le aduce într-un echilibru fantastic. Vedem o energie foarte, foarte bună karmică prin care tu participi la rezolvarea problemelor familiei tale spirituale. Iată, energie karmică de grup în care un individ ajută energetic pe frații săi spirituali. Avem asul de cupe, avem familia spirituală care iată în această cupă de iubire și aici problemele pe care le pui la punct, care sunt numeroase, dar pe care le privești în față și ridici energia familiei spirituale. Foarte frumos pentru pești. Iar al treilea sfat din partea karmei, peștii, ce ne spune karma, ne spune că tu ai acceptat sau accepti un dar din partea cuiva. Acceptă-l cu bucurie. Acceptă-l ca și cum acel dar este ceva care are o energie fabuloasă pentru tine, indiferent ce primești, poate în această perioadă. Fie că este un obiect mare, unul mic, are o însemnătate deosebită, este pentru că nu acea persoană îți oferă acest dar, ci ți-l oferă universul ca și recompensă karmică. Vă spuneam, karma este legea cauzei și a efectului. Este vorba despre o bucurie de care tu va trebui să profiți în această perioadă, ca să crești această energie. Cine ce îți va oferi, primește cu bucurie acel lucru. Primește-l ca și cum ai avea nevoie de el. Poate n-ai nevoie de acel lucru. Primește-l ca și cum acea persoană să se simte importantă.
Mai vedem pajul de bâte care aleargă spre tine, vedem cum aceste persoane sunt ghidate de către univers să vină și să-ți aducă ceva. Universul îți aduce aceste daruri, mai vedem daruri materiale, mai vedem aici persoane care vor veni cu mesaje pentru voi, cu vorbe pentru voi și vedem coasa. Coasa care trebuie să facă curățenie. Există în viața voastră cineva care are nevoie de sprijinul vostru, dar există o energie karmică pe care o văd, într-adevăr vine de la neamul vostru. Este o energie similară cu a strămoșilor voștri. Ceva care tu ai primit pozitiv de la părinții tăi, de la strămoșii tăi, tu trebuie să duci mai departe către urmașii tăi, pentru că această energie, aici vedem că este în dificultate. Este un blocaj, așa cum îi spunem noi. Dacă ai vreun blocaj în neamul tău, pe linia copiilor tăi, a fraților, a surorilor tale, tu va trebui să lucrezi această energie karmică prin aducerea unei mulțumiri față de o persoană care ți-a oferit ție ceva sau care a oferit ceva neamului tău, ție și fraților tăi sau ție personal. Cineva ți-a oferit un ajutor la un anumit moment dat. Fie că este mare, fie că este mic, acest ajutor trebuie să faci o mulțumire karmică. Îți aduce aminte de cineva pe care l-ai ignorat. Atunci când acel personaj este un personaj mai în vârstă ca tine, mamă, bunică, bunic, știu eu, frate, unghi care este mai în vârstă ca tine, sau fie că mai trăiește sau nu mai trăiește, ți-a adus un ajutor atunci când ai avut nevoie sau când ai fost mic și ne-a ajutorat, tu va trebui să primești acel ajutor, să-l ridici în slăv, efectiv, să faci un ritual, dacă vrei tu, de mulțumire pentru acea persoană, pentru că prin acea persoană universul ți-a oferit ție ceva pe care tu nu ai fost recunoscător și tu prin acest ritual de recunoștință pe care îl aduci, o bunică poate ți-a dat niște lucruri pe care nu le-ai prețuit la acea vreme, pentru că poate nu au valoare a lumii noastre de astăzi. O vecină, cineva, o babă, un moș, care îți făcea o bucurie mică. Mergi energetic și mulțumește și apreciază acel lucru. Pentru că acest ritual de apreciere va deschide un drum unui personaj, unui urmaș al tău. Fie că ai copii, fie că n-ai copii, poate ai nepoți. Acesta este un blocaj care tu aici, prin acest ritual de mulțumire pe care vei face tu, vei debloca calea unui predecesorii tăi, trebuie să le mulțumești, vei debloca calea unui urmaș al tău. Iată, avem coasa care ne arată legătura cu spiritul și avem aici un personaj nou din neamul tău care dorește să treacă peste această coasă, să facă o deblocare de energie, dar tu la rândul tău participi la această energie karmică prin mulțumirea pe care o aduci strămoșilor tăi pentru a se debloca drumul urmașilor tăi. Iată ce frumos, vedeți? Mai departe. Avem citirea karmică pentru berbec. Berbecii. Primul sfat al karmei pentru voi. Care este? Berbecii. Sfatul karmic. Avem pajul de monede. Trebuie tu să oferi o binecuvântare cuiva. Este un ajutor, este o prietenie, trebuie să ai o atitudine deschisă, de colaborare, de cunoaștere. Wow, ce frumos vă cade voi aici primul sfat. Este tu din binecuvântările pe care viața ta ți le dă. Din armonie. Unde ai tu armonie în viața ta? În relație, în familie, la job. Unde ai această armonie? Ia o bucățică din armonia ta și oferă cuiva. Cui trebuie să oferi? Universul te va ghida cui trebuie să oferi această armonie. Și de unde vine această armonie? Vine de undeva de unde tu ai. Undeva unde tu ai destul, ia o părticică și oferă. Este un sfat, este o dragoste, este un ban, este un obiect pe care trebuie să-l oferi. Ce ai tu destul în viața ta și poți oferi cuiva. Este un ban pe care trebuie să-l oferi, dar ce se întâmplă că ai destul în viața ta? Poate că tu nu ai bani și să spui, ce băi, ai nebunit? Cum? Eu n-am bani aici, ce să ofer eu? Atât cât ai tu în acest moment, ia o părticică, poate foarte puțin, a 10-a parte din cât ai în portofel. Dacă ai 10 lei, 1 leu din portofelul tău, mergi și oferă-l cuiva. Oferă cuiva care are mai puțin ca tine. De ce? Pentru că această energie karmică se va înmulți pentru tine într-un mod fabulos. Este familia ta spirituală care are nevoie de ajutorul tău și de acolo unde universul îți dă ție. Ia o mică parte, dar oferă-o cu bucurie. Să nu te intereseze ce face cealaltă persoană,
cu această binecuvântare materială, iar universul va vedea și va spune așa cum eu îți dau ție și tu dai mai departe, am să-ți dau ție și mai mult, pentru că tu ești un mesager care împarți această bunăstare cu alte persoane. Iată ce frumos, tu împarți această bunăstare. În spatele tău este 10 de cupe, de unde tu ai în belșug și de ajuns. Și iată cum universul aduce binecuvântări pe tine și pe neamul tău. Inima darnică, universul în această perioadă pentru berbec o va susține cu mai multe daruri. Al doilea sfat al karmei pentru berbec este poverile pe care le cari asupra ta. Ce vrea karma să ne spună despre aceste poveri? Au legătură cu niște conflicte din viața ta de care nu ai scăpat energetic. De ce cari aceste poveri? Este oare acest conflict încă în mintea ta, în inima ta? Ce ne spune acest conflict? De ce te-a lăsat împovărat aici? Poate nu ești conștient de acest lucru. Rănile nu sunt numai ale tale, sunt și ale celelalte persoane. Dacă tu ai impresia că cineva ți-a greșit și că tu cari o povară din cauza acelei persoane, să știi că și acea persoană care aceeași povară, îți spune karma. Dacă tu scoți din tine această durere, și persoana cealaltă se va vindeca. Dar de ce, domnule, să-l vindec eu pe celălalt, spune omul, că ăla mi-a greșit. Scoate din tine această durere. Acordă-i o iertare persoanei care ți-a greșit și ambii vă veți ridica și veți scăpa de aceste poveri. Este lege karmică. Iată ce frumos! Tu cel împovărat din cauza unui conflict, iată cum scoți din tine aceste spade și te eliberezi de acest conflict și automat și cealaltă persoană se va elibera de aceste poveri karmice. Singur te vindeci, dar vindeci și pe ceilalți pentru că energia karmică este de ambele părți. Funcționează și la tine și la cel cu care ai avut de-a face. Lasă, domnule, să răspundă ăla pentru ce a făcut. Să vezi că nu o să răspundă, o să se vindece. Dar nu-ți convine ție. Probabil că de aceea care aceste poveri, dacă nu-ți convine că se vindecă celălalt. Vindecă-te tu și lasă să se vindece și celălalt, pentru că uite așa se șterge karma neamului. Al treilea sfat al karmei avem doiul de monede, este vorba despre echilibrul tău material. Ce ne vrea să ne spună karma despre acest lucru? Am văzut cum universul ți-a spus la început că din ceea ce tu ai de ajuns, dă cu bucurie unei alte persoane. Wow, avem fluturele. Fluturele reprezintă cineva care va veni în viața ta, dar nu stă. Vine și pleacă. Este o persoană care poate îl vezi o singură dată în viață și are nevoie de un ajutor foarte mic. Ajută-l, ți se spune, pentru că tu ai și tu ești susținut energetic. Și dacă universul îți trimite această persoană, este un ajutor mic de moment. Poate trebuie să-i dai 2 lei la cineva care este undeva la un magazin și nu-i ajung banii. Sau poate că cineva, nu știu, rămâne fără benzină, poate poți să ajuți așa. Este un ajutor care îl faci unei persoane care vine în viața ta doar pentru o zi. Și tu vei avea. Dacă nu ai, nu ajuți. Că nu este vorba aici să ajuți dacă nu ai. Tu vei avea acest lucru să ajuți. Ajută. Și vedem cum, iată, universul, acea persoană îi face parte, este ca un fluture care este trimis de univers așa ca să te scaneze. Acea persoană face parte din familia ta spirituală. Și ajutorul pe care tu îl dai unui necunoscut odată care vine în viața ta și apoi dispare, este ajutorul dat familiei tale spirituale, care nu te va lăsa la greu nici pe tine și tu vei avea parte de același lucru atunci când vei fi în nevoie. Te vedem pe tine aici cu echilibru material care vine acest fluture care de fapt este o altă persoană din familia ta spirituală deghizată în fluture care vine ocazional ca să vadă ce faci tu atunci când ești în echilibru și tu vei ajuta pe această persoană să zboare practic și iată cum energia karmică te va ajuta pe tine la nevoie. Mai departe avem taurii, 3 sfaturi ale karmei astăzi și pentru voi, dragi tauri. Energia karmică pentru tauri, 3 sfaturi ale karmei. Avem cavalerul de spade, pentru tauri este vorba despre o determinare aici. Vedem cineva care dorește să ceară socoteală, care dorește să clarifice anumite lucruri care v-au deranjat, care poate încă vă mai deranjează și nu ați avut curajul să vorbiți despre ce este vorba. Ori trebuie să stați de vorbă cu voi și vă să lămuriți aceste lucruri, ori trebuie să găsiți curaj, să spuneți ceea ce simțiți, să vă spuneți opinia. Curajul de a comunica pentru tauri și acest lucru vă va scoate dintr-un lanț karmic.
Curajul. Omul spune, Doamne, dar n-am curaj, pentru că am fost poate abandonat, poate am fost, știu eu, exploatat de alte persoane, la locul de muncă, în familie, n-am avut libertate. Spune așa tu cu mentalul tău, eu singur mă eliberez acum mental. Învață să vorbești și să ceri socoteală și să spui ceea ce te deranjează, bineînțeles într-un mod absolut normal omenesc. Acum nu trebuie să te apuci să ai o opinie cine știe cum sau în locuri nepotrivite. Folosește-ți mentalul pentru că mentalul tău este prins în lanțul karmic. Dar tu ai posibilitatea să tai pentru că sabia îți cade în afara lanțului karmic. Sabia este liberă să taie lanțul karmic, însă mentalul tău te ține blocat. Energie foarte puternică aici, vedem, pentru Taur, ce este cu această chestiune mentală. Și vedem aici de 2 ori, gata, dacă tu nu poți să tai acest lanț, va veni cealaltă persoană și te va ajuta. Spune ceea ce ai pe suflet, Taurule, vorbește, clarifică situațiile și să vezi tu cum energia aceasta care pornește din tine, dacă nu ai cu cine vorbi și cealaltă persoană nu răspunde, vorbește cu mentalul tău și cu ghizii tăi spirituali. Și ghizii tăi spirituali vor deschide mentalul celelalte persoane. Vor trimite aceste chestiuni telepatice celelalte persoane. Tu vorbește mental cu cealaltă persoană. Clarifică mental situațiile în care ești blocat și să vezi tu cum ghizii spiritual va debloca mental cealaltă persoană ca să puteți să rezolvați o chestiune care vă va elibera pe amândoi. Dar de ce, Domnule, să fac eu primul pas, spune omul, lasă să facă ăla. Mental faci primul pas. 2 persoane sunt ținute într-un lanț karmic de o atitudine mentală de comunicare. Tu vei ști despre ce este vorba, la fiecare va fi ceva diferit. Te vedem pe tine aici, care, iată, această spadă este în afara lanțului și cealaltă persoană care spada este în afara, cealaltă persoană chiar taie lanțul. Vedem aici. Acesta nu ești tu ești acesta, ești mai puternic, dar ești un pic mai încăpățânat. Cealaltă persoană foarte ușor va tăia lanțul acestor blocaje și veți ieși amândoi, mai rămâne ca tu aici să ceri ușor socoteală sau poate să comunici cu cealaltă persoană într-un mod constructiv și veți ieși dintr-un blocaj mental. Cine este persoana? Familia ta, la locul de muncă, cineva din anturajul tău? Gândește-te aici care este socoteala și chestiunea ca să se clarifice și să ieși din aceste blocaje. Comunicare. Al doilea sfat al karmei pentru Taur este 10 de cupe, este acolo unde tu ești fericit. Ce anume te face pe tine fericit în viața ta? Și omul spune, nimica, nu mă face nimica fericit. Ia găsește tu momentul de fericire. Karmic trebuie să-l cauți, să-l apreciezi, momentul de fericire pe care îl împarți cu cineva drag sau l-ai împărțit cu cineva drag și ne cade și la voi fluturele. Acea persoană sau poate chiar tu, cineva are nevoie de un nou început, are nevoie de această eliberare, vedem care se va produce. Dacă, în loc să aveți un conflict în comunicare sau poate teamă de comunicare, vă veți deschide inima și cu iubire veți comunica ceea ce aveți de spus, chiar dacă cealaltă persoană nu vă acceptă, nu vă înțelege și nu dorește să răspundă, comunicați cu iubire, adevărul sufletului vostru vă va elibera din aceste lanțuri karmice mentale. Adevărul sufletului vostru spus, exprimat, nu pe Facebook, ci în gândul vostru și poate chiar cu cuvinte față de cealaltă persoană, spuneți adevărul sufletului cu iubire. Chiar dacă ați greșit, vă puteți cere iertare, bineînțeles că nu vă doare gura. Dacă nu puteți să vă cereți iertare că persoana nu mai este în viață sau nu mai vorbește cu voi, cereți-vă iertare voi înși, vă minții voastre, cereți-vă iertare sau iertați-l pe celălalt care considerați voi că v-a greșit și vedem cum cineva se eliberează. Uite ce frumos cu iubirea. Trebuie să se rezolve această energie și iarăși ne cade familia spirituală extraordinar. Deci familia spirituală îmi cade aproape la toate zodiile, văd până acum. Deci cineva aici care cu dragoste poate a greșit, poate i-ai greșit, rezolvă această problemă karmică și ambii vă veți ridica și viețile voastre vor fi la superlativ dacă mai sunt ambele persoane în viață. Dacă este cineva care nu mai e în viață, se va bucura spiritul acelei persoane și te vei bucura și tu. Iată, o reuniune emoțională care eliberează, iată, acest fluture. Te eliberează și vei fi liber emoțional să iubești, să găsești persoane potrivite prin aceste eliberări de energii karmice. Mai departe, al treilea sfat pentru Taur. Avem astăzi un personaj care este rănit, cu care aveți de-a face, nu sunteți voi acest personaj. De ce este rănit? Este deznădăjduit, iată, privește lucruri într-un mod negativ. Dar cine este această persoană din viața voastră cu care aveți așa ușor un conflict mental, parcă nu sunteți de acord cu ei? Steaua. Ei sunt puși acolo, universul îi ghidează către voi, pentru că au nevoie de ajutorul vostru, așa cum v-am spus. Acordați iertarea, înțelegerea,
Comunicarea trebuie să fie deschisă din toată inima. Puneți-vă inima pe tavă, chiar dacă cealaltă persoană nu acceptă sau nu vă răspunde, puneți voi această energie în univers, pentru că universul automat o va trimite celelalte persoane și la un moment dat cealaltă persoană se va trezi, se va vindeca, va deveni ușor mai optimist și tu asta spui, păi, dar de ce să fac eu munca pentru celălalt? Da, dar nu o faci pentru celălalt, o faci pentru tine ca să te deblochezi tu de acest cordon emoțional care te leagă de cealaltă persoană și care poate te chinuie ușor în acele momente și pe care cealaltă persoană este chinuită și mai rău decât tine, ți-o spune Camizea că văd acest lucru, și dacă tu rezolvi acest cordon emoțional prin iertare, acceptare și spunerea adevărului inimii tale, se va ridica și cealaltă persoană. Iată energie karmică foarte frumoasă. Personajul rănit, care este dezamăgit, și ai steaua. Steaua aici îi călăuzește spre vindecare în legătură cu tine. Dar acțiunile și inițiativa trebuie să-ți aparțină, taurule. Ca să-ți rezolvi karma, asta trebuie să faci. Nu trebuie să ți-o șteargă nimeni. Gemenii. Cele 3 sfaturi ale karmei. Pentru gemeni, primul sfat. Avem 5-ul de bâtea. Este o energie ușor încălcită. Aici vedem, poate sunt mai multe persoane implicate în această situație. Despre ce este vorba? Luna. Trebuie să descălcești aceste energii. Este vorba despre niște vorbe care sunt spuse de oameni care poate nu au gândit în momentul în care au spus anumite lucruri. Și energiile sunt încălcite. Poate este un conflict, poate este cineva care te-a jignit, poate tu ai jignit pe cineva. Deschide ochiul minții și să înțelegi că acele vorbe nu te afectează. Sunt vorbe pământești. Ele nu sunt menite să-ți afecteze spiritul. Gura celui care a vorbit a fost încălcită. Ochii persoanei care a vorbit aceste lucruri au fost închiși. Deschide ochiul minții tale și treci peste aceste cuvinte care te țin încălcit. Și avem justiția umană. Ochiul minții tale va vedea adevărul. Justiția umană se va face pentru tine dacă tu treci peste ceea ce ți-a spus cineva. Sau dacă tu ai spus aceste cuvinte cuiva, poate că trebuie să ți le iei înapoi energetic, să recunoști că nu este adevărat ce ai spus sau că nu simți acel lucru. Iată cum te cureți singur de această karmă prin recunoașterea greșelilor tale și atunci când poate tu ai jignit sau ai îmbârligat pe cineva cu cuvintele tale. Gândește-te la acest lucru. Și dacă ești curat și n-ai făcut niciodată acest lucru, poate cineva te-a îmbârligat pe tine cu cuvintele sale. Ia gândește-te. Deschide ochiul minții și dreptatea se va face energetic și te vei desprinde de această karmă. În personajul aici avem ochiul al treilea deschis cu spada justiției și personajul care a spus niște vorbe datorită faptului că ochii săi au fost închiși. Ești tu acest personaj sau este altcineva? Gemenii. Al doilea sfat al karmei pentru gemeni avem deschideți inima cu iubire pentru cineva. Avem aici un paș de cupă care vine cu o energie frumoasă, proaspătă, emoțională. Oare ce se întâmplă cu acest personaj? Are de rezolvat niște chestiuni. Situația nu este ușoară, dar trebuie să ai inima deschisă, ți se spune. Totul se rezolvă dacă ai inima deschisă. Vei fi pus în situații dificile, poate în care este prea mult pentru tine. Ai curaj, pentru că inima ta este mare. Și vedem, tu trebuie parcă ușor să mai rezolvi și din problemele altor persoane. Dacă universul te pune într-o situație în care poate tu vrei să faci mai mult și nu poți să faci foarte mult din cauza că cineva parcă te blochează cu această energie, poate au ei niște probleme și nu poți tu să te exprimi liber pentru că ai un soț, ai un copil, ai niște părinți care îți cam blochează ție oportunitățile, nu-i nimic. Rezolvă aceste probleme, fie că sunt ale tale, fie că sunt ale lor, dacă poți, și treci peste. Vei vedea cum aceste persoane, datorită ajutorului pe care tu îl dai necondiționat, vor înceta să-ți mai blocheze ție drumul. Poate că universul te face pe tine să te concentrezi ușor pe problemele altei persoane în momentul de față. Ajută ceea ce poți face, dă iubire din inima ta și apoi universul te va grația de această datorie și îți va oferi ție oportunități pentru a-ți merge pe drumul tău propriu. Dar poate un moment în timp va trebui să te concentrezi pe problemele unei alte persoane și să ajuți atât cât poți. Până vei scăpa de această energie, atât ce frumos tu, cu această cupă de iubire, pui la punct niște probleme pe care altă persoană le are și care ușor te blochează pe tine pentru că această persoană este chiar în fața ta. Ajutându-l pe cel căzut din fața ta sau pe cel încăpățânat, îți deblochezi drumul. Al treilea sfat pentru gemeni.
Avem 7 de monede, este vorba despre cum folosești resursele tale materiale. Poți să trăiești și cu mult și cu puțin? Vedem aici un personaj împovărat. Nu ești tu acest personaj, dar probabil că iarăși vedem, așa cum am spus și la al doilea sfat, cineva din viața ta sau poate din familia ta spirituală sau lumească este ghidat de către univers să vină către tine cu niște poveri ale lor personale. De ce? Pentru că tu ai mai multe posibilități. Ce vei face tu? Vei ajuta sau nu vei ajuta pe această persoană? Ia să vedem ce ne spune tarotul. Ce trebuie să faci? Poate cealaltă persoană nu este destul de luminată ca tine ca să vadă o rezolvare. Trebuie să ajuți, ți se spune, și din cât tu vei ajuta, universul te va ajuta pe tine de 10 ori mai mult. Deci personajul împovărat pe care îl vezi sau care apare în viața ta este un personaj care vine trimis de către aceste energii karmice și de către legea atracției universale. Către tine, tocmai pentru că tu ai această posibilitate și universul îți dă ție posibilitatea pentru că tu vei avea o deschidere mai mare către binecuvântările vieții și vei lua o părticică din ceea ce tu ai pentru a rezolva problemele acestei persoane. Energie karmică, dragii mei, rezolvați-o, dar mai ales dacă este o chestiune materială. Poate nu trebuie să dai bani dacă nu ai, dar poate să ajuți cu un sfat, cu ceva, o pilă, undeva, să găsești o rezolvare persoanei. Tu ești acesta care învârți în mâinile tale resursele și universul te ajută pe tine. Iată ce frumos îți dă această energie pentru ca tu să ajuți pe această persoană care este mai puțin norocoasă decât tine în această perioadă. O vei face? Universul te va răsplăti. Mai departe, pentru rac, cele 3 sfaturi ale karmei în această perioadă, racii, ce spune karma pentru voi, avem o sămânță care trebuie să cadă și să se planteze. S-au plantat deja semințele. Ce fac racii? De ce nu ați plantat această sămânță? Este o dorință a voastră care o păstrați de multă vreme și nu a venit momentul încă. Ia să vedem. Echilibru material. Trebuie să faci atunci când ești în echilibru. Dacă iei o decizie în legătură cu o idee nouă pe care o ai și nu ești în echilibru, această idee nu va merge foarte bine mai departe. Întâi ți se spune, păstrează-ți echilibrul tău personal și apoi plantează această sămânță. Adică, ce înseamnă acest lucru? Este să fii cumpătat, este să te mulțumești cu ceea ce ai și să ai destul din toate ca să poți să începi un proiect nou. Să te concentrezi pe un proiect nou, din lipsuri, din disperare, nu va merge. Trebuie să fii în echilibru ca să pui energie pozitivă în acest proiect și iată, vei avea o mare victorie, ți se spune. Cel care nu ți-a mers ție o chestiune în viața ta, așteaptă să te echilibrezi, poate trebuie să-ți îndrepți atenția către un alt aspect al vieții tale. Atunci când vei fi echilibrat, această ce este idee sau poate dorința ta, va fi susținută de univers și vei avea această victorie. Foarte frumos, racule. Vedem pe tine aici, această sămânță care iată este pe capul tău, o vei aduce la victorie și la manifestare atunci când vei fi în echilibru. Găsește-ți întâi echilibru și apoi pune în mișcare această sămânță, ideea ta. Racul, al doilea sfat al karmei pentru tine, avem pajul de cupe, este cineva care se îndreaptă către tine aici, vedem, oare ce face această persoană? Atunci când tu ești deznădăjduit, universul îți va trimite pe cineva ca să te ridice din această experiență a ta. Iată cum o energie karmică care se întoarce către tine, se spune, poate că și tu ai momentele tale de cădere, poate ai momentele tale de tristețe, să nu deznădăjduiești. Universul va trimite ajutor pentru tine. Dar vei vedea tu ajutorul acestei persoane, pentru că este un ajutor neînsemnat, poate este un necunoscut pe stradă care încearcă să fie drăguț cu tine. Va trebui să ridici capul și să vezi binecuvântările pe care universul le trimite către tine. Și bineînțeles că acea persoană este trimisă iarăși din familia spirituală, care îți aduce o mare binecuvântare emoțională, dar va fi într-o formă deghizată. Poate spune un cuvânt frumos, poate te oprește cineva pe stradă și spune, ce frumos arăți astăzi. Te opri cineva vreodată pe stradă să-ți facă un compliment, te uiți așa la persoană și ce vrea ăsta mă să-mi spună. Este un compliment, este un cuvânt, este un dar, este o floare, este un obiect foarte mic pentru care cineva ți-l dă cu o mare iubire. Primește acel lucru, primește acea binecuvântare și ridică-o în slăv pentru că universul îți o trimite. Nu este persoana. Persoana este ghidată de univers să facă un gest nobil pentru tine care poate foarte ușor să fie trecut cu vederea.
ridică capul, trebuie să ridici capul ca să vezi gestul acela nobil. Cine este persoana de la magazin care te ajută? Poate dintr-un mijloc de transport în comun, poate la locul de muncă, poate este un necunoscut care apare și dispare în viața ta. Poate este chiar cineva din viața ta. Un copil poate să fie. Acceptă acea floricică ofilită pe care ți-o aduce copilul și trebuie să ridici capul ca să vezi această binecuvântare, altfel vei rămâne cu capul căzut. Iată frumos pajul de cupe care ia din această binecuvântare a familiei spirituale. Pentru a-ți aduce din aceste 10 cupe, ți aduce ție o singură cupă. Tu ai aici 2 cupe răsturnate. Această persoană nu poate să-ți aducă 2 cupe, dar ți aduce una. Primind această cupă, trebuie să ridici capul ca să o vezi această binecuvântare, complimentul, vorba frumoasă. Deși nu sunt 2 cupe, este una singură. Te va ajuta pe tine să ridici. Nu este poate ceea ce te aștepți, dar este ceva care este de mare însemnătate. Găsește acel lucru și iată cum te vei ridica. Emoțional este vorba aici. Al 3-lea sfat pentru rac avem 3-ul de monede, oportunitățile care ți se oferă, materiale de muncă, de creativitate. Cineva îți face o ofertă. Ce vei face cu această ofertă? Este o ofertă care ți se face, dar ți se vor pune niște condiții aspre. Despre ce este vorba? Ei, bineînțeles că această persoană iarăși este deghizată. Cineva îți va oferi ceva. Este un dar, este o oportunitate să cumperi ceva, poate să participi la o chestiune aici care te va bucura pe tine foarte mult, dar te vei speria de această chestie. Este o binecuvântare deghizată, se vor pune condiții, vei spune, vai de mine, este foarte greu, vai de mine, nu pot să fac acest lucru, cum o să mă descurc eu? Acceptă această binecuvântare și te vei descurca, pentru că, iată, ea vine din partea Universului. Și Universul, dacă îți oferă această oportunitate, te va susține. Vedem aici personajul care ți oferă, iată, o binecuvântare, dar îți pune niște condiții. Tu, dacă o accepti cu bucurie, persoana cealaltă se va transforma și te va ajuta să mergi până la capăt, pentru că este trimisă de către Univers. Mai departe, avem pentru leu, lei, cele 3 sfaturi ale karmei. Primul sfat pentru leu avem 7 de monede, iarăși, ni se repetă aceste cărți foarte mult. Este vorba despre resursele tale, ceva care tu mânuiești foarte bine, ce trebuie să faci cu aceste chestiuni. Este un talent al tău, ceva care tu știi foarte bine să faci. Trebuie să ajuți și tu pe o persoană împovărată. Cred că mi se repetă aceste lucruri la mai multe zodii. Nu mai știu exact la ce zodia a căzut cam aceeași energie, vedem aici. Și bineînțeles că această persoană pe care tu trebuie să o ajuți are o opinie foarte puternică. Este ușor mai blocat, mai încăpățânat, da? Are și o gură foarte mare, nu prea apreciază ajutorul această persoană, dar ce să vezi că este trimis acolo karmic ca tu să-l ajuți, pentru că tu poți, pentru că tu ai și pentru că tu știi. Trece peste încăpățânarea celuilalt și fă această binecuvântare ca să vezi tu ce bine o să-ți prindă ție karmic aici vorbind. Iată, tu care ai aceste resurse la îndemâna ta, cunoașterea, banii, emoțiile sau ce ai tu mai bun și ai de oferit, persoana cealaltă este împovărată, dar iată, este un personaj mândru care nu acceptă ajutorul. Iar tu va trebui să-l ajuți fără ca el să-și dea seama, fără ca să treci, cum să spun, prin încăpățânarea sa. Acest gest, așa într-un mod foarte subtil. Universul spune gura mică și faptele să fie mari. Cealaltă persoană nici nu o să știe. Păi, cine m-a ajutat? Care-i treaba? Ce se întâmplă că mă simt mai bine, o să spună. E o chestie cu tâlcă aici. Vă veți da voi seama atunci când veți avea de-a face cu energia. Trebuie să ajutați și să tăceți mâlc. Să nu știe cine l-a ajutat. Al 2-lea sfat al karmei pentru leu, avem copacul vieții, este vorba despre energia neamului vostru pământesc. Iată karma neamului. Ce se întâmplă aici, în karma neamului? Avem roata norocului. Cineva a venit în această karmă ca să facă o schimbare. Ești tu această persoană. Tu schimbi karma neamului tău. Mamă, ce energie la leu. Și avem 3-ul de monede. Este vorba despre persoanele din neamul tău care vor beneficia de pe urma unor aptitudini pe care tu le înveți. Ce faci tu în această viață pentru a depăși predecesorii tăi? Înveți o facultate, înveți o meserie, înveți ceva, citești niște cărți, te documentezi,
afli, poate înveți să faci anumite lucruri, practice, poate că părinții tăi n-au știut să facă mâncare, înveți tu să faci mâncare, vorba vine. Că n-au știut să conducă o mașină, înveți tu să faci acest lucru. Ceva care tu aduci o schimbare practică în neamul tău, de care vor beneficia urmașii tăi. Iată ce frumoși tu îi ajuți pe urmașii tăi să aibă o karmă mai bună în ceea ce privește profesia, talentele. Poate să fie vorba și despre un talent care tu îl aduci în acest neam, dar trebuie să îl dezvolți mai întâi în tine ca el să fie moștenit de urmașii tăi. Pune mâna și descoperă talentele, leule. Neamul tău în care tu ai venit să faci o schimbare de care va beneficia un urmaș al tău este un talent sau poate o cunoaștere. O meserie poate trebuie să înveți și să lași mai departe. Al treilea sfat pentru leu. Sfatul karmei, avem 4 de cupe, o persoană deznădăjduită din viața ta, care orice ai face, acea persoană nu acceptă aceste binecuvântări și nu este mulțumit niciodată. Cine este acest personaj și de ce este în viața ta? Avem aici lumea, spirala. Eliberează-te. Dacă personajul acela nu este mulțumit, nu este vina ta. Este pentru că el nu știe să se mulțumească cu nimic absolut. Orice ai face, n-ai ce-i face. N-ai cum să-l mulțumești. Este vorba despre caracterul persoanei respective care nu este mulțumită. Tu ești liber. Aici vedem, ai o energie plină de curcubeu, foarte frumoasă și avem fulgerul. Fulgerul trebuie să te desprinzi, bineînțeles, de această energie karmică a persoanei, să te eliberezi, ca să nu te tragă în jos. Este vorba poate la un loc de muncă. Tu depui acolo un efort foarte mare și tot timpul ți se spune că nu faci bine. Desprinde-te de această energie, poate ești într-o relație în care orice faci, partenerul tău de viață nu este mulțumit și din cauza asta poate suferi, poate spui că nu ești bun, desprinde-te de aici, deschide bine ochiul minții și eliberează-te pentru că nu ai cum să o mulțumești pe acea persoană. Deci nu este vina ta, îți spune al treilea sfat al karmei, iată tu aici care ai de-a face cu această persoană nemulțumită, că așa sunt ei, trebuie să te desprinzi, vine fulgerul și te eliberează și apare curcubeul după aceea. După furtună este soare, dragii mei, și viața voastră probabil că se va liniști. Mai departe, 3 sfaturi ale karmei pentru zodia Fecioară. Primul sfat pentru Fecioară, avem Regina de cupe. Deschideți inima și iubește. Iubește cu inima atât cât poți, că niciodată nu este prea mult, ți se spune Fecioară. Mai ales dacă ești femeie, dar și dacă ești bărbat, Regina de cupe este cel mai sensibil personaj al tarotului, iubește, fără să aștepți nimic în schimb. Vedem 8 de spade, are un blocaj, probabil mental, această persoană din cauza spune că nu poate iubi, că nu are pe cine și că de câte ori iubește nu îi se întoarce dragostea. Eliberează-te din acest blocaj mental și iubește indiferent că primești sau nu primești. Iubește, datoria ta este să iubești în această perioadă. Să te mai uiți la cei din jur sau dacă ți se oferă în schimb iubire. Iubește tu ca să-ți umpli inima cu iubire și cu această energie karmică. Se pare că ai de-a face cu persoane care poate au ceva împotriva dragostei tale, poate că nu ți apreciază, poate că te, știu eu, îți pun blocaje sau nu sunt de acord sau este prea mult ceea ce cer de la tine. Iubește atât cât poți. Ridică-te în picioare cu mândrie, ți se spune, și oferă din sufletul tău tot ceea ce poți tu, atât cât poți. Nici o picătură mai mult sau mai puțin, atât cât poți. Deschideți inima, oferă ceea ce ai mai bun, vei primi, văd aici, și primești o energie care ușor nu-ți răspunde la această iubire, dar este energie karmică. Cu cât mai mult oferi, cu atât mai repede te vei debloca. Omul când oferă iubire și nu primește, intră într-o situație din aceasta în care inima începe și este secată de energie. Spune, băi, iubesc și nu sunt iubit. Ignoră aceste lucruri. Iubește. Iubește-te pe tine, iubește animalele, iubește florile, iubește vecinii, iubește pe cine vrei tu și nu te mai uita la persoane care nu te iubesc. Ca să treci peste această energie, să se umple inima de iubire, să te deblochezi. Uite, așa se deblochează karma omului. Se umple inima de iubire, dar mintea nu te lasă, că mintea vine și spune, păi n-am pe ce să iubesc. Pune mâna și iubește orice în această perioadă, spune karma. Vedem Regina de cupe care trebuie să ofere această cupă de iubire, este blocată mental, nu știe cum să facă și cui să o dea, pentru că fie de fiecare dată când oferă, este blocată. Oferă și nu te mai uita cui oferi. Important este să oferi și nu cui oferi. Fără dragoste, oricui. Al doilea sfat al karmei pentru Fecioară, avem 7 de cupe. Te vedem aici, ești ușor, cu prea multe emoții,
ai de-a face și parcă ești ușor confuz emoțional, pentru că nu înțelegi aceste emoții câteodată. Ce trebuie să faci? Ia să vedem. Să nu cumva să cazi în dezamăgire. Dacă nu înțelegi aceste emoții, pune la spatele tău. Pune la spate. Nu le înțeleg, dar nu o să mă las acum influențat ca să cad la pământ. Dacă nu le înțeleg, le pun deoparte și probabil că la momentul în care voi fi pregătit să le înțeleg, le voi înțelege. Decât să le las să mă dărâme, mai bine le pun deoparte. Ia să vedem. Vedem aici cum voi puteți primi ajutorul de la un personaj înțelept din familia voastră lumească. Este familie lumească aici. Mamă, tată, frate, soră, știu eu, unchi, mătușă, cine este din familia ta lumească. Mergi și cere sfatul acelei persoane care are experiență de viață. Te va ajuta, îți va da o idee, îți va da o eliberare, vei înțelege mai bine despre ceea ce este vorba, ce se întâmplă cu tine, în loc să cazi dezamăgit sub aceste emoții care te frământă. Pune-le deoparte și mergi și vorbește cu persoanele importante și cu persoanele înțelepte din neamul tău, familia ta lumească. Poate să fie și soție, copil, poate să fie. Te văd aici, când ești bulversat de aceste emoții, în loc să cazi, trebuie să le pui la spatele tău, să mergi să ceri sfatul unei persoane înțelepte din familia ta lumească. Al treilea sfat pentru Fecioară este vorba despre un personaj care universul va trimite sau îl trimite în această perioadă în viața ta. Este energetic, este foarte dispus aici să facă foarte rapid anumite lucruri, vine cu pasiune, este prea mult pentru tine acest personaj, ce este cu el? Ești fluture, nu dorești să ai de-a face, pentru că este prea mult, dorești să fii liber și această persoană fiind foarte energetică, cerând foarte mult, poate că ți se pare că este așa, energia ta nu corespunde, fii liber, da? Și lasă-l pe celălalt să-și îndeplinească visul. Nu bloca pe nimeni. Dacă cineva dorește să facă ceva și te enervează, spune, bă, și ăsta ce vrea să facă, ia uite, dom'le, că nu știu, nu mă deranjează, lasă-i să facă ce dorește să facă, acceptă-le această energie și eliberează-te. Dacă ție nu-ți plac complicațiile sau nu-ți plac activitățile foarte mari, poate vrea să călătorească, poate cine știe ce vrea să facă. Trebuie să-i lași să facă liber și tu să fii liber, să nu rămâi aici blocat. De acțiunile altora ți se spune, ești liber. Ești liber și bineînțeles că tu, uitându-te la cealaltă persoană, nu o să înțelegi. Sunt foarte bine, îmi spune Universul, cealaltă persoană este foarte bine, dar are nicio legătură cu tine, nu influența pentru că ei merg în direcția care trebuie. Fii liber, nu sta în drumul lor. Poate este un copil, poate este cineva din anturajul tău care dorește să facă ceva și te deranjează. Și spune, bă, nu face asta, hai să nu facem, haide că e prea mult, nu o să iasă bine. Lasă-i să facă pentru că ei știu ce au de făcut. Iar tu eliberează-te, să nu te afecteze. Că vor avea succes, îți spune Universul. Mai bine te bucuri de succesul lor. Dacă personajul care este determinat să facă ceva pentru că este susținut de univers, dar tu nu știi acest lucru și tu aici trebuie să te eliberezi de mentalul și de dorința și de hotărârea acestei persoane ca tu să fii liber, să nu le stai în cale. Acesta a fost pentru Fecioară. Mai departe, citim pentru Zodia Balanță, cele 3 sfaturi ale karmei pentru Balanță. Regele de monede. Universul te susține material în această perioadă. Jobul, investiția, afacerea. Ia să vedem despre ce e vorba. Wow, și mentalul. Banul stă în mentalul tău. Ideile tale, dar știi cum trebuie să lucrezi mental la ceea ce faci. Poate ai un proiect. Trebuie să acorzi timp aici, mental, că nu se face din nimic. Ești tu cu 2 fațete. Cel în care trebuie să faci o acțiune, dar această acțiune trebuie să fie susținută de mentalul tău. Înainte să faci ceva, o să te întrebi, să fac, să nu fac, este bine, nu este bine, cere acordul mentalului. Dar mentalul tău trebuie să fie trezit, liber și să nu ai aici să te gândești la problemele altor persoane, la emoțiile altor persoane, trebuie să fie mentalul tău curat și foarte, foarte ascuțit. Și vei avea un mare succes, să spune, mai ales dacă ești bărbat. Dacă ești femeie, vei beneficia și tu de deciziile foarte, foarte bune ale unui bărbat din viața ta. Wow! Și Regina de Spade, femeia și bărbatul. Femeia și bărbatul în această perioadă vor lua o hotărâre împreună care va duce la un extraordinar mare succes. Fie că este investiție,
fie că este de dragoste, de ce vreți voi să fie în viața voastră, că de o femeie și un bărbat care prin comunicarea lor sunt pe aceeași lungime de undă, iau această hotărâre, este cineva din familia voastră, este la locul de muncă, cu ce trebuie să ia această hotărâre? Poate sunt doi bărbați, poate sunt două femei. Nu neapărat trebuie să fie bărbat și femeie, dar dacă este bărbat și femeie, este mai puternică energia. Îl va ajuta pe bărbat să aibă un succes mai mare. Dacă sunt două femei, iarăși ele vor face ceva aici cu energie masculină, adică vor decide ele ceva și o acțiune foarte frumoasă și doi bărbați la fel se vor descurca. Dar important este ca aceste două persoane să ia hotărârea împreună. Vedeți ce frumos va ieși. Deci sunt trei persoane aici, vedem, care merg în aceeași direcție. Pe regele de bâte, cel cu acțiunea, și aici avem regele de spade, cu decizia care vine peste regina de spade, amândoi spadă în spadă, iată ce frumos, se suprapun unul peste altul cu această decizie luată împreună și care va da drum liber acțiunilor. Ce ziceți de treaba asta, balanțe? Al doilea sfat al karmei pentru balanță avem 6 de monede, trebuie să oferiți ceva, un ajutor unei persoane care are nevoie, iarăși material vedem. Această persoană se va echilibra. Deci voi atunci când sunteți în echilibru trebuie să oferiți. Dacă tu nu ai echilibru, nu oferi. Oferă când ai tu echilibru. Deci dacă tu poate ai, să zicem, mai puțin bani, oferă atât cât poți ca tu să nu-ți pierzi echilibru. Ajută atât cât poți, pentru că universul îți dă exact atât cât ai nevoie ca să poți ajuta pe ce trebuie. Că cineva vine și îți cere acum $1.000.000, normal că nu poți să-l ajuți. Nu înseamnă că universul a trimis. Universul va trimite către tine persoana care are nevoie de ajutor, în care tu poți să dai acel ajutor, pentru că ai, vei avea și vei putea. Ajută, că ai și dacă poți. Dacă n-ai și nu poți, nu trebuie să faci. Dar dacă ai și poți, de multe ori închidem ochii, ne este rușine. Sau poate că nu ne dăm seama că trebuie să facem un lucru. Vei deschide tu ochii aici, din ceea ce tu ai din plin de ajuta această persoană și această persoană îți va aduce ca și energie karmică înapoi ajutorul atunci când tu vei avea nevoie. De ce frumos! Poate nu va fi aceeași persoană, va fi altcineva. Poate tu rămâi într-o pană de mașină, în ceva, fără benzină. Va veni cineva și te va ajuta la fel cum tu ajuți pe cineva la nevoie. Frumos, de aici este o chestiune materială. Poate îți lipsește 2 lei și n-ai la magazin, ți-ai uitat banii acasă, ce faci? Dacă tu care ai din plin, vei da un dar mic de bani cuiva care are nevoie atunci când tu ai și ești în echilibru, bineînțeles, și iată cum acea persoană sau universul va trimite o altă persoană pentru a-ți aduce această răsplată. Ce frumos se dă răsplata înapoi, iată, bani pe bani aici, ce frumos vine. Atunci când tu ai nevoie, la fix, la țanc, vine personajul, te ajută. Datorie karmică, iată, energie karmică care se întoarce. Balanță, al treilea sfat al karmei. Wow! Iubirea, împărtășirea dragostei la același nivel, schimb de energie, reciprocitate în iubire. Hai să vedem. Familie spirituală. În viața ta există persoane care te iubesc cu adevărat, iubește și tu pe ei pentru că sunt familia ta spirituală. Cine este persoana care te iubește cu adevărat? Că n-am pe nimeni, o să spun, ai pe cineva, hai să vedem, pe cine ai. Iubește și mulțumește, chiar dacă nu este un partener de amor. Este cineva care te iubește, e familia ta spirituală. Spui mulțumesc familiei mele spirituale, iată ce frumos. În această familie spirituală se va naște probabil sau va veni, poate este acolo un personaj nou în această familie, care în permanență oamenii se nasc pe acest pământ, iată cineva care este mai nou în această familie spirituală, poate mai tânăr ca tine, care va beneficia de pe urma energiei acestea de echilibru a iubirii. Energia noastră personală hrănește familia spirituală. Familia spirituală nu știi cine este. Sunt oameni necunoscuți, poate din alte țări, din alte colțuri ale pământului, care beneficiază de pe urma ta. Oferă dragostei persoanei din viața ta care te iubește, recunoaște acest lucru, apreciază iubirea și oferă în mod egal iubire persoanei din viața ta și în felul acesta tu hrănești cu energie familia spirituală. Cineva care este mai nou, mai tânăr, poate un tânăr din familia ta spirituală, se va încărca cu energie datorită acestei energii universale care hrănește. Este foarte complicat să vă explic acum, nu avem timp, dar sper că înțelegeți acest lucru. Hai să vă arăt imaginile. Aici sunteți voi, tu și cu cineva cu care faci schimb de emoții într-un mod foarte frumos, egal. Hrănești familia spirituală, din care coboară pe pământ un spirit nou care va prelua această energie și va da putere.
Energii subtile. Oamenii nu știu că ei hrănesc familiile spirituale și nu știu cine este familia ta spirituală, dar când tu ești în nevoie și ai nevoie de ajutor, familia ta spirituală te ridică. Este munca aici care se face colectivă. Scorpionul, cele 3 sfaturi ale karmei. Avem fulgerul, o idee fulgerătoare, un eveniment karmic. Este o secundă de luciditate, o secundă în care se poate schimba destinul unui om. Ia să vedem despre ce este vorba. Orașul este o clădire care, sau poate ceva, o structură care trebuie fulgerată. Este turnul fulgerat, ne cade. Vedem o clădire solidă, poate să fie chiar casa în care locuiești, poate trebuie, să faci o schimbare în casa în care locuiești, poate trebuie să vopsești pereții, trebuie să faci o reparație în casa ta. Unde este locul în care tu ești? Acolo trebuie să faci o noutate în casa ta, de cărămidă, de beton, de ce este casa ta. Apare fulgerul acesta care ne spune o schimbare trebuie făcută aici. Fă curățenie în casă, adu o lumină nouă, schimbă, poate un obiect care nu mai este de folosință, care este stricat, aruncă-l. Obiectele stricate trebuie să dispară. Fă o schimbare în casa ta, ți se spune. Ia să vedem. De ce? Că ceva nu mai este de folos aici. Fulgerul a căzut. Deja acel lucru stă acolo și ocupă energie. Iată ce frumos, avem regina de monede care va aduce o energie nouă, proaspătă aici. Cineva îți va intra în casă cu o energie foarte, foarte frumoasă, dar această persoană nu poate să-ți intre în casă pentru că nu este compatibilă cu energia casei. Și cum este? Vrei să cunoști pe cineva sau un prieten care nu te-a mai vizitat de mult sau un membru al familiei care nu te mai vizitează, nu mai vine sau nu ai prieteni, nu ai iubiți, nu ai pe nu știu cine, energia casei trebuie schimbată pentru că de aceea aceste persoane nu pot să se apropie de tine. Pentru că în casa ta este o energie stagnantă care este distrusă deja și care trebuie reînnoită. Caută în casa ta ceea ce este stricat și aruncă. Sau, poate trebuie doar să reîmprospătezi dacă nu ai lucruri stricate. Haine vechi, ceva care nu mai este de folos. Vedem orașul care reprezintă casa, fulgerul trebuie să facă lumină în ceva ca să poată să intre în energia ta persoane cu energie benefică. Uite ce frumos, aici acum îți rezolvi singur această karmă, nu trebuie să scurețe nimeni, scureți tu singur. Scorpionul, al doilea sfat al karmei pentru voi în această perioadă, avem 10 de monede. Tu aici ești pe un pedestal în familia ta lumească și trebuie să susții pe cineva, este familie lumească. Lumească adică frate, soră, copil, vecin și vecinul e familie lumească că trăiești cu el toată viața. Ca de copacul vieții, clar, cineva din familia ta, că tu trebuie ori să-l instruiești, ori să-l înveți ceva, care vine din neamul tău. Care este binecuvântarea și puterea care tu ai moștenit-o din neamul tău? O să spui, vai, n-am moștenit nimic eu, numai necazuri. Caută acel lucru care este de preț. Că există un lucru de mare preț pe care tu l-ai moștenit de la neamul tău, fie că este material, emoțional, spiritual, ce ai moștenit. Poate să fie casă, poate să fie bani, poate să fie niște talente, poate, sau niște atitudini fizice pe care le ai tu. Găsește această chestiune care tu ai moștenit-o și dă-o mai departe urmașului tău. Dacă nu ai copii, dă-o unui frate, unui nepot, unui cuiva din neamul tău. Dacă n-ai pe nimeni și ești singur pe lume, dă-o unui vecin, copilul unui vecin. Învață-l pe acel copil să facă ceva care tu știi foarte bine de la neamul tău. Sau niște concepte de viață, sau poate că ai ceva material de oferit. Susținerea pe care tu aici, ca și stâlp de rezistență pe neamul tău, ceea ce tu primești de la strămoșii tăi, trebuie să dai mai departe urmașilor tăi. Vedem că ai din plin, în această perioadă vei avea. Trebuie să faci aceste gesturi și neamul tău se va susține aici. Și vedem, este o persoană împovărată. La baza neamului tău există niște poveri. Tu ai moștenit niște capacități, da, pe care poate strămoșii tăi nu au știut să le folosească. Tu trebuie să crești aceste capacități, să le folosești, să le pui în valoare, să le pui în aplicare și să dai mai departe urmașilor tăi, pentru că sunt niște valori, niște talente care au fost pierdute. Tu le-ai moștenit. Ce faci cu ele? Adu-le în valoare și crește-le și fă-le mărețe. Și această karmă nu se va mai repeta în neamul tău. Iată, tu care pui în valoare aici, pe tronul acesta frumos, ceva ce neamul tău a pierdut, împovărat, la baza neamului se află niște poveri, dar de fapt tu stai pe un tron de aur
pentru că există și lucruri foarte, foarte benefice pe care neamul tău poate nu le-a folosit așa cum trebuie. Folosește-le tu pentru că le-ai moștenit și dă-le mai departe urmașilor tăi. Și iată cum de aici, de la bază unde au fost poverile, vă ridicați și stați pe un tron de aur și neamul vostru va beneficia de aceste chestiuni. La Scorpioni. Al treilea sfat al karmei pentru scorpioni. Vedem ce avem aici pentru voi. Avem banul. Mamă, ce frumos! Poate trebuie să oferiți, știu eu, un obiect pe care l-ați moștenit și care strămoșii voștri l-au lăsat undeva într-un colț uitat. Este un lănțișor ruginit, poate, cine știe, un caiet prăfuit care l-a uitat acolo undeva, o carte care o ai de la părinții tăi și a fost lăsată în paragină. Du-te, ia acel obiect, ia acea chestiune, fă-l frumos, lucios și pune la loc de cinste, ți se spune, pentru că poartă o valoare foarte mare și este steaua și este bogăția și este acel obiect trebuie scos la lumină ca să aducă belșug în neamul tău. Ceva care ai ignorat, care ai spus și prostia asta. Aveam o broșă lăsată de o bunică și broșa aceea era ruginită pentru că îi lipsea o pietricică. Și într-o zi am luat acea broșă și am lustruit-o frumos și am reparat-o și am făcut din ea o mare broșă. Că a fost lăsată de cineva care atât a avut pe pământ acea broșă. Și avem aici patrul de spade, persoana care așteaptă să se întâmple ceva. Iată, există în viața voastră mari binecuvântări, au fost îngropate, au fost lăsate nefolosite. Trezește-te și folosește darurile care sunt de la familia ta. Acele mici, ascunse și ruginite, ia-le și fă-le să strălucească și lasă-le mai departe urmașilor tăi și universul te va binecuvânta cu mari, mari binecuvântări materiale, pentru că acele obiecte poartă o energie a dorințelor strămoșilor tăi, care poate nu au fost îndeplinite și prin luarea acestor obiecte și aducerea lor la lumină și punerea o energie strălucitoare pe aceste obiecte, iată, dorințele neamului tău se vor îndeplini pentru tine și vei schimba karma neamului tău. Vedem aici steaua care ne cade peste bani. Iată ce frumos această stea. Wow, wow, wow. De 3 ori. Dacă aveți o bijuterie din familia voastră, lustruiți acea bijuterie. Vedem că doarme aici undeva, este dormantă această energie, dar are un potențial extraordinar când este scoasă la lumină. Steaua scoate la lumină o valoare din neamul tău. Scoate tu în această perioadă la lumină acea valoare. Scorpionule, să vezi ce frumos o să-ți fie. Mai departe, săgetătorul. 3 sfaturi ale karmei pentru săgetători. Ce ne spune karma astăzi pentru voi? Avem dreptatea lumească. Trebuie să faci o acțiune. Iată aici cu dreptate. Ce acțiune trebuie să faci tu? Care să mulțumească emoțiile unor alte persoane. Ce dreptate trebuie să faci cu mâna ta și cu acțiunile tale? Wow, cei 2 dragoni! Ești într-o energie foarte bună cu cineva. Tu trebuie să faci dreptate pentru acea persoană și acea persoană este ori partenerul tău de viață, este o energie, un echilibru fantastic pe care l-ai cu cineva și care vă ajută pe voi să rezolvați niște energii karmice ale neamului vostru extrem de importante. Acțiunile tale mulțumesc emoțiile celelalte persoane și acțiunile celelalte persoane mulțumesc emoțiile tale. Este un moment de echilibru fabulos. Cred că este cea mai frumoasă energie până acum care ne-a căzut karmică în legătură cu relațiile. Dreptatea pe care tu o faci pentru partenerul tău va face același lucru pentru tine. Este un partener, dacă n-ai pe nimeni, fă acțiuni cu dreptate pentru toți oamenii și universul va găsi un partener care îți va face dreptate, dar oamenii găsesc parteneri pe pământul ăsta și mai ales în perioada actuală care, zice, eu fac tot și ăla nu face nimic, aia e nedreptate, tu faci acțiuni și nu primești în schimb același lucru. Vedem un echilibru în acest sens karmic, trebuie să continui să faci acțiuni care să mulțumească oamenii sau pe ceilalți, chiar dacă ei nu sunt mulțumiți sau chiar dacă ei nu ți arată acest lucru, tu fă în continuare aceste acțiuni spre mulțumirea celorlalți, chiar dacă sunt nerecunoscători, pentru că aceste acțiuni ale tale umple cu mulțumire un taler al unei balanțe. Și în momentul în care acțiunea vine și anulează energia karmică prin această dorință de a face numai acțiuni benefice și cu dreptate, că nu ne răzbunăm noi, lăsăm pe karma să se răzbune, talerele balanței vor veni la același nivel și atunci când tu îți plătești o datorie karmică care nu știi aici, că faci lucruri de dreptate, fără să primești nimic în schimb,
Sau poate, mă rog, dacă meseria ta e să primești bani, dar aici vorbim despre dreptatea care o faci așa, de zi cu zi, da? Indiferent cine este persoana din viața ta, faci lucruri cu dreptate și îți menții integritatea, cum se spune. Normal că tu ți-o menții mereu, dar uneori mai scăpăm din vedere acest lucru, mențineți integritatea și vei umple talerul balanței care va aduce în viața ta persoane care vor face același lucru pentru tine și vei găsi relații armonioase, de iubire, de muncă, vecini, prieteni, cine sunt. Avem copacul vieții, pentru neamul tău face acest lucru, pentru că în neamul tău, iată, sunt persoane care vin și prin alianța neamului, soț, soție, care dau copii împreună. Iată, două neamuri care vin împreună, printre acest copil. Deci vedem, două neamuri se echilibrează, și neamul tău și neamul partenerului tău, sau poate neamul prin care ești cu alianța. Poate ești neamul mamei, neamul tatălui, iată, două neamuri pe care le aduci împreună. Sau neamul tău, neamul soțului. Sau neamul părinților, strămoșilor tăi. Vedem foarte, foarte frumos aici pentru tine și totul pornește din acțiunile și sentimentele tale. Dar din acțiunile tale, în primul rând, care trebuie să le faci cu sentimente de iubire. Vedem acțiunile tale care aduc în balanță aici niște emoții. Vedem cei doi dragoni care ne arată din nou acțiune și emoție. Împreună, care se pupă exact în vârful dreptății aici, iată dreptate karmică care se face și pe neamul vostru vine această dreptate, avem copacul vieții, cei doi dragoni se pupă în vârful săbiei dreptății și neamul vostru va scăpa de o karmă. Fă totul cu dreptate din inima ta și să vezi tu un echilibru, care poate nu-ți dai seama de el, dar se va produce. Al doilea sfat pentru săgetător, avem personajul care este blocat mental, cine este încăpățânat, conceptul de viață ești tu sau este celălalt. Vedem un personaj care nu numai mental, dar și emoțional are o chestiune aici. Ce se întâmplă în mentalul și emoționalul acestei persoane? Această persoană va primi ajutor. Dacă tu ai un blocaj mental sau emoțional, primește ajutorul celor care vine cu inima deschisă. Este ajutorul pe care ți-l poate da. Poate nu face atât de mult pentru tine cealaltă persoană, universul este timid pentru că tu ești foarte blocat în anumite aspecte, care sunt aspectele care știi tu că te blochează, indiferent care sunt ele, fiecare avem aceste lucruri, și te gândești, bă, de ce nu face universul ceva pentru mine? Universul va face ceva pentru tine, dar este mic. Și spui, păi asta face universul, să facă mai mult. Acceptă ce face universul pentru tine prin oameni, prin fapte, locuri, întâmplări. Acceptă binecuvântările cele mici, ca universul să vadă acest lucru, să trimeată din ce în ce mai mult binecuvântări și mai mari. Trebuie să accepti o binecuvântare mică, care nu te scoate din blocaje fabulos peste noapte, nu face vrăji precum guru de pe Facebook, ci ți aduce o binecuvântare mică. Accept-o și să vezi tu cum se va înmulți. Personajul blocat aici, vedem mental emoțional și vine pajul de monede cu o binecuvântare mică, pe care dacă această persoană o va accepta, se va debloca. În primul rând își va debloca inima și apoi mentalul. Foarte frumos, vedem. Săgetătorul, al treilea sfat al karmei pentru săgetător. Personajul împovărat nu ești tu, este altcineva care vine către tine. Universul și ție îți va trimite un personaj împovărat. Cred că mi-au ieșit aceste cărți la aproape toate zodiile. De ce universul trimite aceste persoane împovărate? Pentru că tu iarăși trebuie să ajuți pe cineva. Deci la tine este energie în oglindă. Tu vezi un personaj împovărat, îl ajuți cum poți, cu o emoție pozitivă, cu o mângâiere, cu o vorbă frumoasă, cu un sfat, cu un ban dacă ai, și tu vei primi ajutor la rândul tău. Deci este exact energia karmică, foarte frumos explicată pentru săgetător. Ce frumos vă cade echilibru. Deci vă deblocați din toate blocajele voastre ajutând pe cineva și primind ajutorul cuiva. Deci, în primul rând că trebuie tu să mulțumești pentru orice ajutor primești. Și dacă cineva îți dă un ban și tu ai nevoie de 1.000.000 de bani și cineva îți dă doar un singur ban care nu te ajută foarte mult, primește-l. Că bănuț cu bănuț, ajutor cu ajutor, vorbă cu vorbă, emoție cu emoție, se produce un echilibru. Și în momentul în care tu vei fi echilibrat,
La rândul tău vei ajuta pe cineva împovărat, dar trebuie să fii tu în echilibru ca să poți ajuta pe cealaltă persoană. Primește tu ajutorul pentru a te debloca, mulțumește Universului pentru orice trimite către tine care te ajută cât de puțin și apoi tu te vei echilibra din ce în ce mai mult și la rândul tău vei oferi ajutorul tău unei persoane împovărate. Wow, mamă! Îi merge gura lui Camizea. Avem personajul împovărat, care tu îi vei da ajutorul atunci când vei fi pregătit. Iată ce frumos! Vei fi în echilibru. Când nu ești în echilibru, nu poți să oferi acest ajutor. Trebuie să ai grijă de tine mai întâi, să primești tu ajutorul unor alte persoane. O vorbă, o iertare, o comunicare, o mângâiere. Primește-le și adoră-le și iubește-le. Să vezi cum te pui pe picioare și cum tu la rândul tău vei face același lucru. Capricornul, 3 sfaturi ale karmei. Opa, ne-au căzut niște cărți, o clipă. Capricornul, 3 sfaturi ale karmei pentru tine. Primul sfat, vedem pajul de cupe. Cineva care se îndreaptă către tine și care trebuie să-i acorzi și tu o binecuvântare. Ne cad acești paji la toate zodiile, vedem. Cred că toți trebuie să oferim binecuvântări la un moment dat. Această binecuvântare va duce la un mare succes. Vedem aici. Ia uite ce frumos. Nici nu știi pe cine ajuți. Persoana pe care tu ajuți cu o binecuvântare foarte mică, care ți iese în cale, această persoană de fapt este un personaj deghizat. La fel cum am spus, poate și la alte joburi. În caz de job, uite, mi-a venit cuvântul job. Ia să vedeți voi, capricornii, care aveți nevoie de un job, trebuie să mergeți să îndrăzniți. De ce mi-a venit acest cuvânt job? Trebuie să mergeți să îndrăzniți, cei care aveți nevoie de un job, poate nu aveți voi curaj, mergeți, vi se spune, cu inima deschisă și cereți, pentru că este aici o promisiune de abundență pentru voi, dar trebuie să îndrăzniți cu inima curată, de jos veniți cu atât cât puteți, cu deschidere foarte mare. Poate voi trebuie să faceți aici o binecuvântare pentru cineva care este deghizat, care pare că nu are sau pare că are nevoie de ceva. Voi veniți cu un lucru mic, ei au foarte mult, dar voi nu știți acest lucru și veniți cu un lucru mic, cu o ofertă timidă, și să vezi că de acolo veți primi energie. Așa timizi cum sunteți și neîncrezători, faceți acel păsuț înainte, micuț și timid, așa cum puteți. Vedeți voi cum vă deschide universul o mare, mare oportunitate spre succes. Pentru că ce să vezi, persoana cu care ai de-a face este deghizat. Vă sperie, poate. Iată, tu care timid, aici oferi această oferta ta, cupa de iubire sau de muncă sau ce este oferta ta, foarte, foarte timidă și persoana cu care ai de face are oportunități extrem de frumoase pentru tine și vei avea un mare succes. Dar trebuie să oferi cu inima curată. Atâta pot, atâta oferi. Universul vede ce oferi tu. Universul știe cât ai tu și ce faci tu. Nu trebuie să demonstrezi nimănui. Oamenii acum se duc și ajută sau oferă ceva și se filmează ca să pună pe TikTok și pe nu știu unde că ei au ajutat ce au făcut. Păi că trebuie să vadă TikTok-ul ce ai făcut tu și să vadă universul ce ai făcut tu. Că nu faci ca să vadă TikTok-ul. E frumos și pe TikTok, nu-i așa? Capricornii. Al doilea sfat al karmei, avem regina de bâte care se îndreaptă către tine. Este o energie feminină foarte dinamică la Capricorn. Cine este această femeie din viața ta? Foarte capabilă. Este o mamă, o soră, poate soția, poate vei cunoaște o femeie, știu eu, în această perioadă foarte dinamică. Este la locul de muncă, este în casa ta, prietena ta. Cine este această femeie care tu trebuie să te uiți și să iei poate exemplu de la această femeie? Poate ești geloasă pe această femeie? Dacă tu ești femeie și te uiți la alte femei care sunt frumoase, sexy și așa, ia și tu din această energie să vezi tu ce frumos. Dacă ești bărbat, poate este o femeie pasională. Energia feminină care se îndreaptă către tine este o energie foarte, foarte frumoasă. Avem fulgerul. Este o chestiune care te străfulgeră. Este o chestiune aici care ori te sperie, ori poate această femeie, știu eu, face o acțiune sau ceva, o idee are care vine pe neașteptate, care te zguduie puțin așa, te cam sperie această femeie. Nu ai încredere în această femeie. Spui, ce face această femeie? Ia uite că mă deranjează. Este fulgerul peste această femeie.
și este soarele peste fulger. Va fi bine, ți se spune. Această femeie este și ea trimisă de univers ca să te sperie puțin aici cu niște chestiuni care tu nu ai curajul să le faci, poate. Și ea vine să-ți aducă lumină. Nu te speria de persoane dinamice, capabile, care poate sunt mai potenți, știu, mai frumoși, mai deștepți, mai capabili decât tine. Ia exemplu de acele persoane. Și ce se întâmplă? Aici este energie karmică la Capricorn. Ne uităm la persoane care sunt mai puternice ca noi și în loc să vedem ceva bine în acea persoană, suntem geloși. Nu este ciudă. Uite-vă la ce face, aia ce este frumoasă, are bani, este cine știe ce prostituată este aia, ce are bani. Ia uite-te la acea persoană și vezi calitățile, vezi frumusețea ca să primești și tu din acea energie. Este o femeie în viața ta care poate, cine știe, aspiri la această dorință, la poate vrei, iubești o femeie și nu ai acces la energia aceasta frumoasă, feminină, să nu-ți fie teamă. Este soarele peste fulger, dragii mei. Ia să vedeți ce frumos. Energia feminină de care ți este teamă sau ai un resentiment aici, vedem fulgerul peste ea, nu-ți dă încredere, se aduce un tremur, așa, parcă simt că ceva tremură. Avem soarele. Peste această furtună este soarele. Deci preia din energia de foc a acestei persoane să nu te sperii de dinamismul ei. Ai nevoie de această energie să o împartă cu tine. Dimpotrivă, să nu te dărâme măreția altei persoane. Să preiei și tu din energia acelei persoane, karmic vorbind. Dacă naști sentimentul în inima ta față de cineva, nu e bine, trebuie să naști aprecierea. Dacă cineva e mai frumos, mai bun, mai deștept, apreciază-l, ridică-l în slăb. Bravo, mă, ce ai făcut de ai ajuns așa de bine? O să fac și eu. Al treilea sfat avem pisica sălbatică pe care trebuie să o îmblânziți. Cine este această pisică sălbatică pe care Capricornul o îmblânzește? Este un șef la locul de muncă? Este un părinte? Este un iubit? Cine este? Ia uite ce frumos! Vedem energie feminină la Capricorn, care se îndreaptă. Dacă îmblânzești această pisică sălbatică, se va transforma în regina de monede care te va răsplăti cu binecuvântări divine. Dar mai întâi trebuie să îmblânzești pisica. Dar cine trebuie îmblânzit aici? Este mama ta, este sora ta, este o femeie, văd, la Capricorn vă este teamă de o femeie ceva. Ia să vedem. Sau vă este teamă, poate, dacă voi sunteți femeie, de energia feminină a succesului. Îți spui că tu nu ai succes și te uiți la alte persoane și uite aia, ce face, cum este, sau șefii voștri, mamele voastre, autoritățile feminine. Nu trebuie să vă fie teamă, vi se spune. Trebuie să preluați din energia lor lucrurile benefice. Wow, pasărea Phoenix. Avem cineva care este ajutat de o energie feminină de care ți este teamă, te va ajuta pe tine să renaști, să duci la îndeplinirea anumite vise ale tale care s-au spulberat, dar va trebui să ai de grijă pentru că este deghizat această energie feminină într-o pisică sălbatică care de fapt este o mare binecuvântare. Cine este? Este o femeie la locul de muncă care poate n-ai curajul, iată ce frumos îți oferă. Du-te și ai curaj, ce să spuneți el. De la început ți-am spus să mergi să ai curaj. Cei care doriți joburi în această perioadă simplă la Capricorn, mergeți și cereți. Avem regia de monede care vă sperie pe voi aici. Trebuie să întinzi mâna ta acestei pisici sălbatice, se va transforma în regina de monede și iată cu o renaștere, o oportunitate nouă de unde nu te aștepți, să nu-ți fie teamă. Mergi și arată ceea ce ai mai bun, acolo unde trebuie. Poate ai pus ochii pe o femeie de care ești îndrăgostit și nu se uită la tine sau cine știe. Nu crezi că o poți avea? Oferă ceea ce poți. Arată universului. Dacă este mama ta, o prietenă, o persoană la care te uiți cu admirație, ca să iei din acea energie. Vărsătorul. Cele 3 sfaturi ale karmei pentru vărsător. Primul sfat este, wow, cavalerul de cupe. Cineva se îndreaptă către tine cu o iubire fantastică. Cine este această persoană? Poate a fost în trecut, poate este acum. Zice vărsătorul, să vină, frate, să vină. Ce cu acest personaj? Lanțul karmic. Păi nu se putea. Acest personaj în lanțul karmic nu ai încredere. Și te gândești, mamă, de câte ori n-am așteptat acest lucru să vină cineva să-mi ofere, domne, iubire, bani, ce să-ți ofere, ajutor, așa mai departe.
Dar nu e, domne, că nu mi oferă. De câte ori am încercat ceva, mi s-a pus lanțul karmic. Ce se întâmplă aici? Să vină o vrajă, să-mi facă cineva să mă dezlege. Nu se face nimeni nicio vrajă să te dezlege. Este că tu trebuie să prețuiești a ceea ce primești de la alte persoane. Să vezi tu că alte persoane au chestiunile lor karmice. Trebuie să prețuiești ceva care cineva ți aduce și tu spui, nu-mi convine dragostea lui ăla. Gândește-te când erai mai tânăr așa, la liceu, la școală, era o colegă sau un coleg care îi plăcea de tine și nu puteai să-l suferi. Și lui ăla îi plăcea de tine. Și tu erai, nu-l vreau pe ăsta, că e așa și așa, ce mă iubește ăsta pe mine? Ia gândește-te tu la persoana care te-a iubit, care ți-a oferit iubire și pe care nu l-ai vrut și pe care l-ai urât și care nu l-ai putut suferi. Și du-te așa, tu cu mentalul tău și cu inima ta în timp și apreciază-mă, bă, uite, ăla mă iubea. Uite, ăla mă iubea, o bunică, un vecin, un profesor care ți-ai bătut joc de el sau cine știe ce ai făcut, ăla mă iubea. Și să vezi cum, numai prin gândul că recunoști și accepti acea iubire, acel sentiment care vine de la univers, numai prin faptul că accepti acel lucru, te deslegi din lanțurile karmice. Deci ce ușor este să-ți rezolvi tu singur karma, trebuie să accepti iubirea cuiva pe care nu ai acceptat-o, dar nu trebuie să fii în relație cu persoana aceea. Să faci tu așa mental, emoțional o acceptare, să realizezi acel lucru. Aveți regele de bâte peste acea persoană. Deci iată cum acceptarea aici și a unor fapte ale unor persoane care ți-au oferit foarte mult aceste persoane și tu n-ai profitat de ajutorul lor sau de energia pe care ți-a oferit-o, că nu ți-a plăcut ceva, poate. Acolo ai zis, ce-mi trebuie mie asta, nu vreau să fac, nu știu, poate a fost o ofertă de muncă, poate a fost un părinte care ți-a oferit o chestiune și tu ai vrut să o faci. Ia gândește-te, a fost din partea Universului, Universul ți-a oferit energie prin anumite persoane, iar tu nu ai vrut. Orică nu ți-a plăcut și de aceea ai rămas blocat și Universul nu-ți mai trimite. Zice, băi, o trimit, dar că tu nu accepti. Acceptă tu, băi, Universul, mulțumesc pentru dragostea acestei persoane, pentru bunăvoință, iată, pentru ceea ce, energia pe care ai investit în aceste persoane, mulțumesc frumos, apreciez acest lucru și merg mai departe. Nu înseamnă că trebuie să rămân în relație cu ei. Dar asta nu înseamnă că trebuie să nasc resentimente. Este o mare diferență între a accepta iubirea unei persoane de care nu ne place, accept că o iubește și nu îi hrănesc aceste iluzii, dar îi mulțumesc undeva Universului pentru acest lucru și alta este să te uiți la cineva care îi place de tine și să spui și prostul ăsta. Deci este o mare diferență, da? Nu înseamnă să-l accepti ca și partener, dar trebuie să accepti iubirea, să o venerezi. Asta este. Vedem aici un personaj care ți-a oferit iubire foarte, foarte frumos din partea Universului, iar tu ești în lanțul karmic. Că nu ți-a convenit ceva sau această ofertă sau de la părinții tăi ai primit ceva, de la un personaj masculin ai primit ceva, un frate, un coleg, un prieten care nu l-a apreciat. Ai dat în van acea energie. Poate a fost un prieten, tovarăș de copilărie, de job, de armată, de ce a fost acest tovarăș. Poate a fost un amant, cine știe. Personaj care i-a pus ochii pe tine sau un prieten, dacă ești bărbat, nu trebuie să fie neapărat, poate o femeie. N-ai vrut. Ai zis că ce-mi trebuie prostul ăsta sau proasta asta? Ce vrea de la mine? Iată că nu era proastă, era trimis de univers ca să te încerce. Mulțumește acelei persoane și treci mai departe, nu trebuie să te întorci la ei acum. Dar te vei elibera tu din acest lanț karmic. Universul îți va trimite în continuare binecuvântări, vărsătorule. Ai soarele, următorul sfat al karmei, luminează-te și umple-te de căldură și iubire. Ei, vezi că ești din lanțul karmic și ai fulgerul peste soare. Dar ce anume te întunecă pe tine? Ce anume mental aici? Niște chestiuni mentale care vin peste acest soare să-l umbrească. O să fie eclipse de soare acum în America. Am spus așa, mi-o să aminte. Ce anume mental aici care nu ai putut să vezi tu, te umbrește. Trebuie să treci peste acest lucru. Iată, un conflict pe care l-ai cu cineva, trebuie să treci peste. Luminează-te, pune iubire față de acea persoană, eliberează-te. Conflictul mental pe care l-ai cu cineva și care ți-a spart așa mentalul. Cu cine e acest conflict, vărsătorule? Nu acum, în trecutul tău, cândva, care a lăsat o urmă aici, a lăsat un fulger, așa, a lăsat o crăpătură, văd, undeva pe mentalul tău, pe inima ta și a lăsat un resentiment care nu s-a vindecat. Se spune, adu lumină și iubire și căldură peste această chestiune ca să vezi tu cum te vei libera. Iată, aici avem soarele care zice lumină, căldură și avem fulgerul care îl deranjează pe soare și conflictul mental care este aici.
rezolvă conflictul mental, poate singur, dacă cealaltă persoană nu este dispusă, și eliberează-te, oferă iubire și căldură și lumină. Mai departe, pentru vărsător, următorul sfat al karmei, pasărea Phoenix ne arată o renaștere pentru cineva, o nouă șansă. În ce anume este această șansă? Comunicarea cu cineva, iată conflictul, persoana cu care ai un conflict la vărsător, oferă o nouă șansă, privește pe acea persoană dintr-o perspectivă diferită ca să înțelegi de unde s-a produs conflictul și să înțelegi despre ce este vorba. Ca să termine acest conflict și vedem dragostea, iubirea, oferă iubirea persoanei cu care ai avut un conflict. Este din neamul tău, este cine este, dar nu neapărat o ceartă. Este o chestiune în care nu te-ai înțeles, n-ai fost de acord, ai considerat că cealaltă persoană este prea dură, este prea pretențioasă, este prea nu știu cum, prea fără emoții. Oferă tu iubirea acelei persoane care nu are emoții, să vedeți tu cum renaști și inima ta va renaște. Avem personajul aici care este lipsit de emoții, nu ești tu acest personaj, tu ești în spate cu iubire, care trimiți, iată ce frumos, aceste cupe de iubire pentru cei care nu au emoții și îi ajuți și pe ei și pe tine să renașteți. Pasărea Phoenix renaște din cenușă. Când cineva nu are emoții, naște emoțiile tu în sufletul tău și trimite emoții pozitive către acea persoană pentru ca să renască aceste emoții în inima ta, să te vindești, să te eliberezi de o karmă emoțională. Și asta a fost tălmăcirea. Dacă vă întrebați unde sunt peștii, le-am făcut la început. Mergeți și căutați. Vă mulțumesc frumos, la revedere!